Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. the show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going. Oh, da, bum, baby, suntem live seara de Crypto, episodul 87 din sezonul 7. Acesta va fi
ultimul episod deoarece am capitulat. Așa trebuia să fie titlul. Desigur, dacă puneam titlul ăsta, făceam cred că 2000 de la început. Oricum văd că sunt vreo 1192 de persoane aici pe acest live. Înseamnă că multă lume este speriată, nu? Dacă mai puneam mama capitulat și Daniel Niță, era papa, la revedere. Este ultimul episod, desigur, din acest sezon, sezonul 7. Un sezon foarte palpitant, interesant, cu multe lucruri care s-au întâmplat. Trump a devenit președinte din nou, am văzut ceva panică în august, am avut aprobat ETF-ul anul trecut în 2024 pentru BTC, dar și pentru ETH, multe lucruri în sezonul ăsta 7, foarte palpitant. Va urma sezonul 8, care îmi pare, sperăm, să fie mai bun decât ultima parte din sezonul 7, deoarece vedem acum mare corecție. Donald Trump mi-a stricat ziua de naștere, care apropo este mâine. Fac frumoasa vârstă de 21 de ani de chin în piețele financiare. Nu, desigur, fac 33 de ani de viață de chin în piețele financiare, cam merg spre 8, cam așa. În zona aia, în sfârșit, o să facem centenarul imediat. Cu toate că în 2015 am luat prima dată avânt în piețele financiare, a zice că mai interesant așa a fost de prin 2017, dacă e să o luăm așa. Dacă nu, centenarul a fost făcut de mult, din 2015 până în 2025, ok? Bun, dar destul de aproape. Bun, deci Donald Trump ne-a stricat un pic petrecerea aici, nu numai Donald Trump, și un virus, nu știu, un virus pe aici care tot se perindă. Din România l-am luat, l-am adus în Olanda și cred că acum e și în Olanda, nu? Dacă l-am adus aici. L-am adus și în piețele financiare, deoarece pare că aceste criptomonede alternative nu fac altceva decât să scadă. Și desigur, mulți au ajuns la capătul puterilor, având în vedere că așteptările erau mari din partea lor să performeze, nu? Dar na, performanța aia nu poate să vină cu toată lumea care ține aceste criptomonede, mai trebuie să fie și forțați să le vândă întâi, să vedem urcările respective. Acum, sunt panicat de căderea asta? Eu personal nu sunt panicat pe această cădere, mai am lichiditate deoarece am vândut ceva, am vândut Bitcoin la 103.000 și multe alte altcoin-uri undeva în decembrie, dar n-am atât de multă lichiditate, dar am undeva spre 15% încă mai pot aloca din partea de lichiditate. Țineți cont că n-am mai adus bani în piețele financiare, ci întotdeauna jonglez cu aceste procentaje. Întotdeauna încerc să-mi echilibrez portofoliul ca să nu fiu prins cu izmenele în vine. Pentru cei care zic, da, Daniel Niță, tu poți, aduci, nu știu ce, bani, nu. Pur și simplu jonglez cu procentajele și asta mi-a mers foarte, foarte bine. Rar, foarte, foarte rar aduc, să zicem, capital extra pentru aceste piețe financiare, dar se întâmplă de obicei câteodată la ceva timp. De exemplu, cum a fost în 2020, unde trebuia să aduc capital, având în vedere dump-ul pe care l-am văzut atunci pe piețe. Îmi amintește 2020, un pic poate, a zice un 10% acum, momentul de față, mai ales că așteptările din partea altcoin-urilor erau destul de mari, iar asta nu s-a întâmplat, iar de 3 ani de zile, adică ultimul altcoin season, a fost în 2021 și s-a terminat în mai, a început undeva în ianuarie-februarie, s-a terminat în mai, de atunci nu am mai avut un altcoin season în adevăratul sens al cuvântului, cu toate că unele criptomonede, să zicem așa, au mai performat pe aici, pe acolo, dar n-au un altcoin season măcar, să zicem, pentru jumate din piață sau nici măcar 30% din piață. Utility, mai ales utility coins, au fost destul de moarte în ultimii 3 ani. Pentru mulți zic, mamă, 3 ani de zile e destul de mult, dar se poate și mai mult de atât dacă e istoria, mai ales istoria dragii noastre burse americane, care a stat din 2000 până în 2013, dacă țin eu bine minte, fără all-time high. A fost foarte aproape să facă all-time high în 2007, dacă mai țineți minte, iar apoi a venit criza mare din 2008, pe care, desigur, mulți și-au vândut acțiunile atunci pe zona aia de capitulare de criză, iar apoi a mers up only. Probabil ceva similar vom vedea și aici, momentul unei capitulări cel mai probabil, poate e chiar asta, rămâne de văzut. Cu toate că ETH tot 2900, 3000, zici că este stablecoin, n-a făcut absolut nimic de ceva timp. Poate după zona asta vom vedea și ceva urcări, dar din nou, da, nu e ușor în piețele financiare, nu a fost niciodată și nici acum nu o să fie și nici în viitor nu o să fie.
dar drumul parcurgem și zic eu că într-un fel sau altul o scoatem la capăt. Dar na, așteptările întotdeauna sunt mari din diferite perspective, dar timingul e foarte complicat, adică e foarte complicat să ai un timing exact, doar ce nu știu ce se întâmplă în economie. Poate să vină cum a venit Trump și că pune tarife, despre care vom vorbi imediat. Le aproximăm aceste tarife, piața din punctul meu de vedere reacționează foarte dificil și foarte agresiv înainte să vadă care sunt, să zicem așa, aceste urmări a acestor tarife, dar piața mai ales cea de criptomonede pe durata weekendului, când nu există volum, market makerii poate să-și facă decap, ok? Poate să-și facă decap și poate să te forțeze să vinzi anumite criptomonede la niște prețuri foarte, foarte joase, ca apoi să-ți acumuleze supply-ul și apoi să dea drumul la supply în momentul când vor ei. Nu se grăbesc nicăieri market makerii mai fac și bani în ambele direcții oricum. Ei oricum nu ar trebui să facă bani, dar cum e la noi în cripto, manipularea este la ordinea zilei. Dacă vorbim de Wintermute, dacă vorbim de Binance, dacă vorbim de alți actori din spațiu, toți încearcă să scoată retail-ul și să-i sugă de lichiditate înainte, să zicem, de a putea da drumul la un raliu mai susținut, care este desigur inevitabil având în vedere cum merg de obicei piețele financiare și cum merge lichiditatea în aceste piețe financiare. Știu că e dificil, mulți dintre voi ați ajuns la capătul puterilor, deoarece stăm aici de ceva timp, mai ales partea de altcoin-uri, nu? Și mulți dintre voi sunteți băgați doar în altcoin-uri, nu în Bitcoin, nu în ETH, care cât de cât a stat mai stabil în ultimii 3 ani de zile, sau să zicem ceva lichiditate în USDT sau în capitalizări mai mari. Mulți dintre voi speculați partea asta de altcoin-uri cu un portofoliu destul de agresiv în partea respectivă, adică poate 80% altcoin-uri mulți dintre voi sau 50 sau 70%, fiecare după riscul pe care vrea să și-l asume. V-am zis ce dețin în portofoliu de fiecare dată și cum îmi fac partea de risc și recompensă, ca să nu, să zicem așa, să nu fiu prins cu izmenele în vine sau să am vreun șoc în momentul în care poate altcoin nu performează 3, 4, 5 ani de zile. Ok? Deoarece, când investești în altcoin-uri zici, mamă, am reward-ul foarte, foarte mare, adică pot să bat bursa americană 200x, pot să bat gain-urile bursei americane 200x și da, asta face de obicei aceste altcoin-uri. Spre deosebire de Bitcoin poate sau ETH sau alte asset-uri din cripto care au capitalizări mai mari, aceste altcoin-uri mai mici pot avea, să zicem, raliuri impresionante în zonele de bull market pentru ele, care de obicei durează 2-3 luni de zile la un timp, 3 ani, 4 ani, 5 ani, asta rămâne de văzut. Până atunci trebuie să ai răbdare să aștepți. Poate să se întâmple și la un an distanță. E foarte greu de înțeles în momentul când vei vedea asta. Poți să ai aproximări, poți să te legi desigur de politica monetară, poți să te legi de Bitcoin, poți să te legi de mai multe chestii. Da, în final piața își face jocul real și trebuie să poți să ai capital să te târăști, să zicem, pe burtă până acolo, până în momentul ăla în care ajungi la zona respectivă. Dar dacă riscul tău este bine calculat, n-ar trebui neapărat să ai probleme în ceea ce privește piața de cripto sau piețele financiare în general, deoarece știi riscul pe care îl ai. Vă mulțumesc tuturor care mi-a zis la mulți ani. Deja Donald Trump mi-a stricat un pic ziua de naștere. De obicei, pe zilele de naștere ale mele avem corecții grase. Cred că anul trecut a fost singura dată când am avut. Mai acumulezi ceva? Da. Ne uităm imediat la piață, vedem ce se întâmplă aici și mulți desigur vor întreba dacă mai îmi reau poziția de Bitcoin. Nu îmi reau poziția de Bitcoin și n-am de ce să-mi reau poziția de Bitcoin. Nici nu cred că dacă se duce la 70.000 nu reau poziția de Bitcoin în momentul de față, deoarece nu ăsta e play-ul pentru mine momentan. Poziția de ETH stă destul de bine. Vorbeam de Bitcoin de poziția vândută la 103.000. Nu o reiau. Chiar dacă se duce la 70.000, nu reiau poziția respectivă, deoarece mai am 70% din poziția de Bitcoin în caz că Bitcoin se duce mai sus și este suficient, ok? Nu mai reau nici poziții de altcoin-uri vechi și imediat discutăm despre ele, ci o să vreau să reau anumite poziții pe altcoin-uri dacă desigur piața îmi dă această oportunitate. Desigur prima o să fie pe listă și este prima pe listă, nu este ETH, deoarece am suficient cu un preț mediu destul de bun și nu mă interesează să adaug momentan acolo. Numai dacă văd sub 2500 atunci vorbim, dacă se duce sub 2500 vorbim și de ETH pentru adăugare, deoarece cred că da, nu pot să mă facă nimeni în momentul
momentul de față să-mi vând ETH? Absolut nimeni. Poate să vină să-mi zică oricine altcineva, vine cea mai mare criză financiară din istorie, vine whatever, pune Trump tarife la toată planeta, vine extraterestri și pun și ei tarife. Nu o să mă facă să-mi vând poziția de ETH. Nu, nu și nu și nu. Ok, BlackRock nu o să mă facă să-mi vând poziția, fondul lui Trump nu o să mă facă să-mi vând poziția, market makerii nu o să mă facă să-mi vând poziția de ETH, ci pe mine personal o să mă facă să adaug la poziția de ETH în caz că se întâmplă inevitabil și avem un dam mai mare în care Bitcoin se duce sub 2500, poate spre $2000, nu e niciun fel de problemă, voi mai adăuga acolo cu ce mai am cash prin portofoliu, ok? Bun. Ceea ce este ok. Bun, deci la Bitcoin nu, la ETH nu, adică n-am de ce în momentul de față nici la Bitcoin, nici la ETH, doar ce am văzut o parte atunci în decembrie. M-ar interesa Chainlink, deoarece am foarte puțin Chainlink. A oscilat mereu între portofoliu de risc și portofoliu de bază. A fost în portofoliu de bază în 2019-2020, acum o eternitate acel Chainlink. Acum, din nou, mi se pare foarte interesant, că pare că vine și ziua lui. Ar putea veni și ziua lui Chainlink în următoarele luni de zile cel mai probabil. De asta vreau să măresc poziția acolo. Pot să o fac în două zone. Pot să vând din criptomonede pe care mai le am pe profit în momentul de față. Pot să vând din alea, nu știu, mai am de exemplu, nu știu ceva la sută în render, mai am, nu știu, un 2% în injective sau ceva de genul ăsta. Pot să le vând pe alea și cel mai probabil o să fac ceva de genul ăsta, o să fac ceva mutări de genul ăsta spre zona de Chainlink, deoarece vreau să-mi consolidez foarte, foarte mult acolo. Vreau să cresc poziția, să o aduc undeva pe la 5% din portofoliu. BNB-ul stă și el bine în continuare, n-am de ce să mă ating de BNB. Altele, Ethena și ZK, da, sunt pe lista mea pentru a le aduce în portofoliu de bază, ele fiind în portofoliu de risc. Portofoliul de risc valorează foarte puțin. De obicei nu oscilează mai mult de 10% din portofoliu de bază, cel mai des e undeva la 5% din portofoliu de bază, adică portofoliu de risc în care acolo mi-asum mai mult de risc, că de asta se numește portofoliu de risc și acolo pot să văd minus 80%, minus 70%, plus 500%, plus 300%, minus 90%. Pot să văd oscilații un pic mai mari pe partea asta de portofoliu de risc, dar aș vrea. Ethena, de exemplu, aș vrea să o aduc. Numai că ca Ethena să intre trebuie să-mi vină la zona care mă interesează pentru Ethena, sub 50 de cenți. Momentan a testat 66, a făcut un bounce și acum din nou a picat sub zona de 66 de cenți. Vedem ce se mai întâmplă săptămâna viitoare, dacă mai prindem o capitulare. Vedem, deoarece pare că cripto deja a reacționat înaintea bursei americane. Asta ar însemna că e cel mai probabil săptămâna viitoare să vedem din nou un bounce de la piața de cripto, un pic mai impresionant față de piața bursieră, care probabil va corecta mâine. Deci sunt câteva lucruri la care mă interesează în momentul de față pentru piață. În niciun caz n-am niciun fel de panică în ceea ce privește piața de cripto. Nu pleacă nicăieri. Eu asta știu, am mai fost aici, am trecut prin multe lucruri negative în trecut, nu o să mai mă sperie nimeni. Singurul lucru pe care mă interesează pe mine este dacă mi-am drăbuit bine riscul și sunt destul de echilibrat să pot să duc mai departe ce ar putea urma, ce ar putea ieși din partea asta de tarife pe care le discutăm imediat, din punctul meu de vedere exagerat, dar în cripto nimic nu este exagerat. Dacă înțelegi ce s-a întâmplat, a pus ăsta Trump tarife, vineri a anunțat, sâmbătă au zis că intră în funcțiune aceste tarife pe 1 februarie, a zis că intră și au intrat. Momentan discutăm imediat despre ele și ce ar putea să facă celelalte țări. Și care este impactul, deoarece mulți mă întrebați, care e impactul acestor tarife? Inflație, șomaj, piețele bursiere, corectează, nu corectează? Vom vorbi imediat. Dar imediat cu market makerii și balele au observat acest lucru, au început să facă sell-uri masive în piață, foarte, foarte mari, venit din partea Binance, venit din partea Wintermute și altele, pentru că au avut oportunitatea să sperie retail-ul, să ducă prețul în jos oriunde vor ei, având în vedere că lichiditatea pe timpul weekendului este foarte, foarte limitată, mai ales în cripto, mai ales pe altcoin-uri. Dacă vă uitați în order book-uri, foarte light, foarte light. Multe lichidări care erau în anumite zone au putut, pe această teorie cu vine Trump și distruge toată planeta cu aceste tarife, au putut să ducă prețurile unde au vrut ei, inclusiv să tragă un pic în jos Bitcoin, ceea ce n-au putut prea mult, ok?
De săptămâna viitoare probabil va începe din nou să cumpere Sailor. Sunt multe chestii care se întâmplă săptămâna viitoare, deci acum era oportunitatea lor pentru a face această zonă de lichidări masive pe care probabil ați văzut, nu știu, cred că să ne îndreptăm spre 800 de milioane, 1 miliard. De asta pentru cei mai începători, spot și chill este cel mai important și să-ți drămuiești prețurile medii. Prețurile medii vor face o diferență foarte, foarte mare când altcoin-urile vor începe să urce inevitabil la un moment dat. Deoarece dacă tu ești prins într-un altcoin, de exemplu ca TIA, care acum a atins 3,5 un pic mai devreme, și tu ești prins în el de la zona de 18 și nu scazi media din zona aia, măcar în zona de 7-6, o zonă importantă pentru viitorul bull market, pentru Celestia, e foarte greu pe urmă să zici că mama am făcut foarte mulți bani dacă tu nu poți să-ți tragi prețul mediu ăla pe care l-ai luat în prima zonă, ok? Deci prețurile medii, cum era și august anul trecut, dacă mai țineți minte, august anul trecut, v-am zis, atunci era cea mai bună perioadă pentru a vă scădea prețurile medii, iar piața va da din nou șansa să vă drămuiți din nou portofoliu, adică să scăpați de ce nu mai aveați nevoie, să mutați în altceva, să vă tragi ceva lichiditate cum am făcut eu în decembrie, v-a dat această oportunitate. Din nou este o oportunitate acum pentru cei care sunt, să zicem așa, prinși în anumite poziții. Eu cred că nu toate, adică mi se pare foarte greu să fii prinși pe minus în toate pozițiile în momentul de față, dar alea pe care ești pe minus, să zicem un pic mai mult, poți să le tragi în jos în momentul de față destul de bine. Cele care ești pe plus, n-ai prea multe lucruri de făcut în momentul de față la poziția alea și n-ar trebui să le muți prea tare, ok? Ar trebui să le lași acolo, să ai răbdare, să vezi ce se întâmplă mai departe și dacă îți dă piața oportunitate, mai ataci. Țineți minte că vă ziceam că mulți oameni mă întrebau: Daniel, unde să aloc și eu acum? 10.000, 100.000, 50.000, 5.000, în ce să bag, în ce să fac, în ce să direct? Și m-am zis, nu e momentul acum pentru acele adăugări agresive, adică pentru creșterea riscului inutil. Asta era acum, nu știu, o lună jumate, ceva de genul ăsta, și încă mențin că poate nu e vremea. Dar dacă vedem un DAM și Trump continuă pe această platformă de tarife, de agresivitate și din punctul meu de vedere o va scădea, deoarece n-are cum să o ducă în felul ăsta, deoarece celelalte țări nu o să vină să-i pupe piciorul lui Trump, o să vedeți. Ok? Atunci, cel mai probabil ne vom echilibra. Dacă nu, va fi oportunitate cu acel crash. Țineți minte că erau două teorii, 2,5 spre 3. Cum Trump poate să scadă dobânzile de referință să-l forțeze pe Jerome Powell. Una era inflația să o coboare. Mai poate să facă asta acum după ce a pus tarifele, discutăm imediat. A doua era să ducă șomajul în sus. Acest șomaj va fi impactat de aceste tarife, vom vorbi imediat. Și al treilea era un crash. Un crash. Poate să le facă pe toate trei în același timp? Nu. Ar putea, să zicem așa, să ducă și inflația în sus, ar putea să ducă și șomajul în sus, ar putea să facă și crash-ul, da? N-ar putea să ducă și inflația în jos, să ducă și șomajul în sus și să facă și crash sau să nu-l facă. Asta e imposibil, ok? Din teoria economică e foarte imposibil să se întâmple asta, ok? Bun. Acum discutăm despre tarife imediat și vă zic cum văd eu situația din ce am analizat aceste tarife. Pentru cei care nu știu, vineri Trump a făcut ce a zis și nu mă șochează, deoarece până acum am făcut ce a zis, mai mult sau mai puțin. Dacă ați văzut, a promis rezerva de Bitcoin, a venit cu un stockpile înainte, formă rezerva dacă va fi, nu va fi. A zis pune tarife 50% Mexicului, Canadei, bla bla bla. A pus de fapt 25%, a zis că pune Chinei 40% sau cât a zis 30%, a pus 10%, deci să o freacă de aici pe acolo ca să vadă, să arate un pic putere și să arate că face lucrurile și ce a promis face. Numai că n-a dus tot până la cap, ceea ce asta totuși este un punct bun, că există totuși acolo o posibilă negociere. Hai să vorbim despre tarife. Și imediat mergem pe altcoin-uri, avem timp de ele, avem timp să ne uităm și avem timp să vedem anumite zone pentru ele, stați fără grijă, aici mai stăm. Până una alta deschidem, nu șampania, pentru ziua mea de mâine, care va fi mâine, deschidem acest shot pe care îl vedem aici de ginger mango, deci ceva ghimbir cu mango aici. La mulți ani pentru Daniel Niță, dacă sunteți supărați, îl puteți înjura pe chat, nu o să fiți banați, deci puteți face asta, nu e niciun fel de problemă. În momentele dificile se acceptă frustrarea. Noroc tuturor, noroc comunității. O să începem un nou sezon de miercuri, mamă. Arde. Arde bine. Bun, deci tarifele lui Trump, da? Ce a anunțat? A anunțat vineri că pune 25 tarife pentru Canada,
25% pentru Mexic și 10% pentru China. Ok, prima chestie pe care am observat-o, desigur, de ce ar pune pentru China? De ce ar pune pentru China doar 10%? Și pentru celelalte mai mult, având în vedere că China totuși nu e vecin, nu? Ai Mexic care e vecin cu tine, ai Canada care este vecin cu tine și ai China la ceva. De ce ai pune doar 10? Păi China mai are tarife, ca să știți. Dacă nu știați asta, a mai pus și Trump, a pus și Biden, le pun ăștia la tarife în continuare. De ce le pun tarife? De ce există aceste tarife? Deoarece, în teorie, trade-ul pe care îl face fiecare țară să fie mai fair, mai corect. Unii produc mai ieftin, vor să vândă mai ieftin, unii produc la fel mai ieftin, unii la ei în țară produc mai scump, ok? Tu dacă nu pui tarife, atunci o să riști ca economia ta să nu mai aibă niciun fel de relevanță și să importi tot, ok? De la mașini, la fructe, la orice, la petrol, la orice. Asta e problema, da? Tu, în momentul când ăia îți vând mai ieftin, tu, cei care, să zicem așa, sunt acolo, care vor să vândă, cei din SUA, zic, bă, de ce să le producem noi? Mai bine le importăm. De ce să-mi bat eu capul să le produc, să le fac? Bă, mai bine le iau de acolo, direct, știi, așa cum sunt și aia e. Bun, văzând că se întâmplă chestia asta, desigur, nu este ok, deoarece pierde foarte, foarte mult, desigur, SUA pe partea asta, iar nu-s destule taxe, nu-s destule venituri la stat, nu s asta. Apoi pui tarife ca tu să rămâi relativ bine economic, economia ta internă să meargă, să produci și tu mai departe și să se echilibreze într-un fel sau altul balanța, ok? Să nu importi tot de la aia și să-ți faci economia ta proprie la tine în țară și să produci tu lucrurile, să nu depinzi de nimeni, ok? De asta se pun aceste tarife care de fapt sunt taxe, ok? Sunt taxe. Ce înseamnă asta? De exemplu, Trump a zis așa. O să luăm să înțeleagă toată lumea. Trump a zis așa. Punem 25% tarife pentru mexicani, de exemplu, da? Pentru mexicani. Ce înseamnă asta? Înseamnă că în momentul în care un producător, să zicem, din Statele Unite vrea să importe și el ceva din Mexic, adică vrea să ia, nu știu, ceva din Mexic, zicem avocado, da? Zicem că vrea să ia avocado din Mexic, ia foarte mult avocado, ok? În momentul când un producător așa de aici importă, ai 25% taxe pe care cine îl plătește? Compania americană, da, compania americană îl plătește unde? La bugetul de stat, la guvern. Aia 25% îți plătiți de compania aia. Deci ei iau cu $1, să zicem, un avocado, când ajunge în Statele Unite, nu mai e $1, e $1.25, deoarece ai 25% da. Aia 25% să duc la buget, dați de companie, de tine. Acum, ce se întâmplă mai departe, nu? Că asta e important. Compania respectivă americană, ce face mai departe? Zice ea, băi, eu dau, în loc să mai dau 1, dau 1,25 în momentul de față și ce fac? O vând pe piață cu 1? Nu, îți dai seama, crește prețul la magazin, crește prețul, nu? Deoarece ea trebuie să scoată banul, că altfel de faliment. De faliment compania americană. Deci ăsta e primul lucru pe care poate să-l facă. Crește prețul și atunci cel care se duce să cumpere, adică consumatorul, tu, eu, Xulescu, Xuleasca, adică GJI, așa, care se duce să cumpere de la supermarket, văd că în loc de $1 e $1.25. Aoleu, ce s-a întâmplat? Deci, în teorie, ar putea crește inflația. Acum, mai e partea secundară. Aceste companii, bă, zic, eu nu mai vreau să iau avocado. Avocado e doar un exemplu, da? Mexicanii, Mexicul, ca să știți, este primul trade partner, primul partener de trade pentru Statele Unite, ok? Nu știu cât import, foarte mult de la ei, foarte, foarte mult. De la fructe, de la legume, avocado, de la mașini, că asta este important. Mașinile sunt foarte importante de acolo și sunt foarte bine. Mașinile second hand, crește inflația de obicei, ok? Bun. Deci primul partener pentru Statele Unite este Mexic și ăștia de Mexic le-a pus 25% tarife. Cine suferă în prima fază? Păi ambele țări suferă, dar în final tot americanul vede problema la coșul de cumpărături. Desigur și mexicanul vede problema, deoarece, bă, poate ăia nu mai vor atât de mult de la ei, știi? Adică nu mai fac același comerț pe care îl făceau în trecut, deoarece ăștia trebuie să plătească mai multe taxe. Deci scade și la ei. Ei nu mai pot să vândă atât de mult în Statele Unite cum au vândut până acum. Deci nu ajută nici Statele Unite, nu ajută nici Mexicul, ok? De ce? Nu ajută. Acum, de ce face Trump asta? De ce face asta? Știi că el zice, bă, vreau să duc inflația în jos. Și în secunda 2 pune tarife.
De ce face asta? Păi face asta ca să dea un boost economiei producătorului de fapt american să producă la el în țară, Acum, poate să facă asta? Păi cât s-a învățat până acum acest producător american cu toate importurile astea ieftine din China, din Mexic, din Canada, peste noapte, crezi că va veni el cu o idee să zică gata mă, de mâine producem noi, nu știu, avocado, dăm drumul la avocado aici, la noi în California, whatever, dăm drumul la plantația de avocado. Nu îți dai seama că nu va face asta, deoarece e foarte, foarte complicat să faci asta imediat și ai o perioadă de tranziție. Chiar dacă, să zicem, pe termen lung există acest potențial de a spori economia internă, cum vrea Donald Trump, pe termen scurt nu este bine pentru economia americană până când se reglează lucrurile și poate să fie ani de zile și noi aici vorbim doar de avocat, dar poate să fie mașini, de exemplu petrol, da? Luăm a doua țară, Canada, în care a pus 25%. Tarife, tot la fel, multe miliarde de dolari în care se face trade între Canada și Statele Unite. Al doilea partener financiar este Canada, nici măcar China. Bun, ei importă foarte mult petrol, importă, nu știu, maple syrup, sirop de arțar și multe alte chestii de la canadieni, tot la fel. Bă, acum când le importă compania americană, hop, 25% taxe, care taxa aia se duce la guvern. Ok. Deci guvernul o să aibă foarte mulți bani. De ce face Trump asta? Deoarece pe de altă parte, spre deosebire de ce am văzut până acum, vrea să taie și taxele. Păi dacă tai taxele, mai puțin bani la buget, trebuie să le scoți de undeva. Tai taxe la prieteni, adică la corporații, la aceste multe companii multinaționale, tai taxele, știi, le tai taxele lor, trebuie să le scoți de undeva, nu? Păi le scoți din chestia asta, din acest trade war. Pe termen lung, din punctul meu de vedere, nu e neapărat foarte, foarte benefic, chiar dacă pe termen median ar putea să vadă SUA creșterea, să zicem, industriei de mașini, creșterea, nu știu, la orice altceva, ca drill baby drill, adică nu mai luăm petrol de la canadieni, că ei cât ia, mă, cred că 60%. 60% importă de la canadieni, mai mult de la OPEC, ok? Bă, nu mai luăm de la ei, lasă că facem noi drill baby drill și luăm de la noi, adică își face rezervele pe care le are SUA, le dă Donald Trump în economia americană, înțelegi? Bun. Canadienii la rândul lor, desigur, acum întrebare, Trump a făcut toate astea și imediat vă zic și impactul și asupra inflației și asupra pieței muncii și ce am putea aștepta și de la piețe și de ce pentru cripto, din punctul meu de vedere, n-ar trebui să fie rău, numai că piața reacționează în avans ca de fiecare dată și există întotdeauna această frică, domnule, că nu știm ce se întâmplă. O să vedeți și bursa americană că o să facă o corecție. Bun, deci avem Canada. Canadienii ce ar fi trebuit să facă aici? Să nu facă nimic, să pună și ei la rândul lor? Ce ar fi trebuit să facă? Bă, din punctul meu de vedere, n-ar fi trebuit să facă nimic. Sau ar fi trebuit să iau o altă atitudine. Gen, eu personal nu taxam, nu știu, cât a taxat ăsta Trudeau acum? Ceva la 125 de miliarde, ceva de genul. Deci a venit și Canada și a zis, bă, vă taxăm și noi, dacă vă punem și noi tarife. Eu aș fi pus la petrol, tată. Din prima aș fi pus la petrol. Dacă era Mexic la fel, doar la petrol, aș fi pus cap 100%. 100% taxe la petrol. Asta aș fi făcut. Dar în rest nu. Sau n-aș fi făcut absolut nimic. De ce? Păi tot economia mea o nenorocesc. A încercat să o nenorociască Trump, o să backfire, adică o să vină cuțitul înapoi în cap mai devreme sau mai târziu lui Trump, din ce a făcut în genul ăsta, dar tu, Canada, să pui și tu, pui cumva, zici, arăți, bă, și eu am și o mare, știi, adică pot să pun și eu. Dar în teorie, să zicem că sună bine, în practică e și mai rău pentru tine, adică e și mai rău pentru Canada să pună. Ce ar fi putut să facă Canada dacă era deșteaptă? Bă, noi nu le punem la ăștia niciun fel de tarif, de încolo. Noi ne alem acum cu Uniunea Europeană, mă, asta facem. Ia să vedem ce se întâmplă aici și facem Uniunea Europeană great again, știi? Asta aș fi făcut, dacă aș fi fost Mexic, aș fi făcut din nou asta, sau cu BRICS, sau cu orice altă țară. Asta aș fi făcut. N-aș fi, dacă eram Trudeau, n-aș fi pus niciun tarif pentru Statele Unite, aș fi făcut alianță, nu le-aș fi vândut absolut nimic, aș fi făcut alte alianțe de trade cu Uniunea Europeană, cu Asia, cu whatever, cu oricine aș fi găsit și aș fi lăsat în pace să facă ce vor ei cu tarifele lor, să ducă la baltă cu tarifele respective, ok? Deci nu aș fi zis, bă, cât de mare am. Aș zis, bă, că era în Canada, mă duceam, ok, bine, știi ceva? Da. Foarte bine, punem și 200% tarife, mă, nu mă interesează, eu gata, nu mai am nimic cu tine, facem zidul la graniță, nu e niciun fel de problemă și eu intru în Europeană.
lângă toate statele membre, fac Uniunea Europeană mare, fac trade direct cu Uniunea Europeană și le tai celor din Uniunea Europeană, să zicem așa, tarifele și le dau mai ieftin și să vedem ce faci tu mai departe. Asta era o mutare de genul din partea Canadei pe care eu v-am mai zis-o și din trecut, de când s-a luat Trump să fie Canada al 51-lea stat, ok? Asta trebuia să fac. Acum ai și Mexicul. Mexicul, na, e dificil. Trump acum, desigur, ca să știți de ce el crede că pune tarifele astea, fentanil, domnule. Pentru fentanil, că e problemă, că vin ăștia, că ne droghează copiii, medicamente, bla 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 bla. Asta e doar o prostie. De fapt, vrea să ia bani cât mai mulți de la ăștia, să pună taxe cât mai multe, să-i aducă la piciorul mic pe toți. Asta vrea de fapt, ok? Să arate că America este mare și puternică și bla bla bla. Nu-i merge, pentru că nu mai e America atât de puternică pe cât o credea Trump cu ceva timp și o să fie din ce în ce mai dificil. Și o să vină să-i pupe piciorul. O să vedeți că o să fie dificil, ok? Bun. Deci asta era. Deci ai primele 3 țări cu care tu faci 3, le pui 25 și 10% taxe Chinei, ok? Asta desigur o să facă și la tine, o să vine ca un bumerang în capul tău direct. 1, partea de inflație, da. Nu știu cum Trump, adică Trump ca să scadă inflația în momentul de față și să nu mai urce după ce a pus tarifele astea pe care le-a pus el așa peste noapte în momentul ăsta de vineri pentru sâmbătă imediat, trebuie să-i amenințe pe aia din țară, nu? Să zică, bă, produceți acum, dați drumul la fabrici, dați drumul la alea, începe să produce și nu mai ridicați prețul. Adică, da, nu ridicați prețul, știi? Adică nu, țineți prețurile mici, nu mai ridicați prețul ca să fiți competitiv cu ea. Le țineți mici. Adică asta e singura lui opțiune, dar nu pot să o fac. Adică, totuși, trăim într-o pseudo-democrație și SUA trăiește într-o pseudo-democrație. Deci, da, inflația e posibil să aibă un avânt. Eu nu-l văd atât de mare, deoarece că e posibil ca aceste tarife să nu trăiască lung. E posibil ca și canadienii, ca și mexicanii, ca și chinezii să atace aceste tarife mai devreme sau mai târziu undeva și ele e posibil să pice, e posibil să înțeleagă pe o chestie, pe o altă chestie și e posibil ca ele să nu rămână, să zicem așa, pe termen lung. Cu toate că dacă e istoria când se implementează aceste tarife, ele sunt nocive deoarece ele rămân o lungă perioadă de timp. Nu e prima dată când SUA pune tarife, a mai pus tarife peste tarife și în trecut, începând, nu știu, 1950-70, a tot pus tarife Chinei și altor țări în general și ele sunt greu de scos. De exemplu, Trump a și pus în 2017-2018, a pus tarife unor țări, a mers bine atunci, inflația a rămas stabilă, pentru că atunci ai ochit doar anumite părți a unei economii, nu la toată, nu la tot trade-ul. Adică dacă tu pui la tot trade-ul, într-un fel, arăți că totuși ești îngust un pic mental. Dacă e să o faci în felul cum a făcut-o în 2017-2018 a fost mai calculat, a pus-o mai bine, dar asta nici inflația n-a urcat fenomenal. Da, inflația e posibil să urce, dar nu cred că o să aibă un impact atât de mare cum se așteaptă piața, adică nu știu, să urce la un 6, 7, 8, nu cred că Trump o să încerce să facă anumite chestii, pe de altă parte să cumva să stăvilească un pic inflația. La nivel de șomaj, da, mă aștept să urce șomajul, deoarece îți dai seama, faci un dezechilibru în momentul de față pe partea de supply chain și e destul de clar că multe companii americane vor mai tăia din locurile de muncă, deoarece nu o să poată să le mențină dacă nu mai au aceeași profitabilitate, nu? Deci clar, și asta e dovedită. E dovedită că e o teorie și e analizată de analiști, care 800-900 de mii de locuri de muncă ar putea fi tăiate în următorul an dacă Trump menține aceste tarife. Deci cu șomajul a rezolvat-o din tarife. Problema e inflația. Dacă inflația, să zicem, și cu șomajul, dacă șomajul îți urcă peste 4,5-4,6 și vezi inflația peste 4%, atunci ce o să facă Jerome Powell? Îl pui în zona în care, băi, inflația urcă, dar și piața muncii e nenorocită, vai mama ei. Ce facem? Tăiem dobânzile acum și facem quantitative easing în momentul de față când economia arată așa și aici o dai spre zona de nu știu, stagflație sau recesiune foarte, foarte mare dacă intri în zona aia. Când te joci cu macro, te poate mușca macro de fund la un moment dat dacă nu ești foarte, foarte atent, ok? Bun. Vom avea urcare foarte mare pe inflație în următoarele luni? Nu. Impactul ăsta e posibil să-l vezi, nu știu, în următoarele 6 luni, poate 7 luni, dar poate nu o să-l vezi, de exemplu, într-o inflație la 9% sau nici măcar la 5%. Poate o să vezi într-o inflație urcând în zona aia de 3,5, poate 4% în zona respectivă, ceea ce poate să fie cât de cât acceptabil pentru Trump, dar nu pentru Jerome Powell. Și atunci rămâne de văzut dacă inflația urcă. Ce va alege Jerome Powell din toată treaba asta? Va alege inflația, care e targetul la 2%,
Sau va zice, bă, inflația e ok la 3, șomajul peste 4,5, trebuie să tăiem. Păi probabil va alege șomajul, nu? Și atunci creezi o nouă bulă. În continuare, odată ce inflația urcă, este bine. Când inflația urcă și dobânzile sunt mici, este extraordinar pentru piața de cripto. Luați istoria. Luați istoria la rând. Creezi o nouă bulă de fiecare dată, ok? Bun. Deci dacă inflația urcă și continuă să urce, iar șomajul urcă și el și Jerome Powell taie, extrem de bine pentru piața de cripto, desigur, pe termen scurt. Termen scurt median ar fi excelent. De asta zic, reacția e un pic exagerată din partea pieței, dar nu e exagerată din partea market maker-urilor și balelor care vor să ducă prețurile cât mai jos, te forțezi să vinzi. Ok? Bun, deci cu asta cu tarifele pentru economia SUA și-a și zis Trump azi, o să fie rău pe termen scurt. Băi, mulțumim Trump că o să fie rău. Să vedem ce zic americanii, că o să fie rău pe termen scurt. Că ai venit pe cal alb, știi? Ai venit pe cal alb și acum vedem când se duce americanul și vede avocado în loc de $1, $1.50 sau cât naiba, rămâne de văzut. Și toate companiile americane, desigur, vor fi și ele competitive și vor ridica și ele prețurile. Deci nu e. El vrea să conducă SUA ca un business, vrea să o conducă, dar o țară nu e un business, e o îmbinare ciudățică între cele două, dar nu poți să o rulezi așa, deoarece ai anumite chestii care o să te muște de fund, ok? Eu am mai zis, singura chestie pe care trebuia să o facă el, să o lase mai ușor cu tarifele în primele 6 luni. Asta trebuia să facă, trebuia să concentreze pe Jerome Powell, trebuia să concentreze pe inflație în prima fază. Americanul vedea că pică inflația, americanul vedea că e bine nu știu ce și apoi zicea, mamă ce bun este Trump, piețele creșteau în continuare și ce bun este Trump. Ok? Acum riscă acest joc, adică e la risc în momentul de față între a avea un echilibru ciudat venind dintr-o arătare de cât de tare sunt eu, ceea ce e discutabil dacă va reuși sau nu, și aduce economia într-o recesiune prin urcarea șomajului excesivă, desigur, și această inflație care persistă și urcă ușor, că nu va urca rapid peste noapte. Deci șomajul l-a rezolvat acum, din punctul meu de vedere. Șomajul, așteptați-vă în următoarele luni să bubuie. Inflația mai puțin, adică poate va urca, având în vedere că avem inflația. CPI-ul probabil va urca. Acum rămâne de văzut dacă core-ul va urca. Următoarele două ședințe cele mai interesante, poate nu asta. Prima ședință acum pe inflație și pe șomaj va fi ciudățică, adică va fi normală, nu ciudată. Următoarea pe care o să o vedem în martie o să fie interesantă, asta e destul de clar. Bun. Ce faceți pe chat? Chat-ul, ce faci aici? Lăsați un comentariu cât mai văd chat-ul. Bun, e bine că m-am dat jos din pat, deci e un win, aș zice. M-am târât până aici. Mai departe, durerea nu o va simți el, ci omul dărâm. Fix asta am zis. Fix asta am zis, ok? El crede că așa merge și lucrurile se echilibrează așa cum vrea el din pix. Nu merge așa o țară, ai mulți factori pe care trebuie să iei în joc. Celelalte țări nu vor pupa piciorul lui, vor face alte alianțe, ok? Dacă ați văzut acum alianțe la BRICS și zicea el BRICS-ul să dispară, nu știu ce, o să vadă și mai multe alianțe acum. Și dacă Canada este deșteaptă, momentan pare că nu este deșteaptă, ăsta Trudeau, un comunist convins din punctul meu de vedere, deoarece întotdeauna s-a uitat la China. Chinezii, economia Chinei este ce trebuie să facem, marș acasă. Trudeau. Vedem dacă pleacă Trudeau, dacă vine un lider, să zicem, cu creier și Uniunea Europeană să mai aibă și un lider cu creier. Acum, eu ce aș face? Bă, dacă îl văd pe Elon, îl văd pe Trump, să ia de Canada, să ia de Uniunea Europeană, să ia de Mexic, păi tu n-ai vrea să faci și tu o alianță acolo, să te iei și tu în alianță de asta, nu? Ar fi mutarea perfectă pentru Canada acum, care are destul de multe resurse, să se ducă în Uniunea Europeană, mă, și așa e Uniunea Europeană. E vai mama ei în momentul de față și la resurse și la alte chestii. Canada are multe resurse și ar putea ajuta foarte mult Uniunea Europeană din multe puncte de vedere. Problema e că e departe de Uniunea Europeană, adică asta e departe. Dar ce, n-ați mai văzut Eurovision când cânta Canada și nu știu, Australia și toate astea? Nu e mare lucru. Adică ar putea. Mulțumesc tuturor care mi-ar zis la mulți ani. Mai sunt câteva ore până la ziua mea. O zi poate stricată, o zi poate bună. Rămâne de văzut aici ce se întâmplă mai departe în aceste piețe financiare. Putem să vedem aici Bitcoin pică, zici că pune Trump tarife pe Bitcoin, nu Canadei. În momentul de față, iar dominanța s-a dus la cer aici.
undeva la 60%, undeva la 60,72%. Aici dați seama că altcoinurile zdrivite rău de tot. Ultima capitulare înainte de următoarea capitulare. Da, știți cum e, când o să vină raliul adevărat, ne uităm și pe Wall Street și imediat. Când o să vină raliul adevărat, nimeni nu o să mai creadă, cum n-am mai crezut nici în 2020, desigur, după capitularea respectivă. Între 2018 și 2020, tot așa, au fost N raliuri ratate, mult mai dificil decât perioada asta, deoarece atunci piața era mult mai mică și credeam că se duce la zero mulți dintre noi atunci, dar din nou, multe raliuri ratate, cumulate cu acea capitulare foarte, foarte mare din COVID, în care, desigur, mulți au vândut criptomonedele și au zis că nu mai cresc niciodată și că nu mai vine altcoin season niciodată, deoarece am fost acolo prezent, similar și în ciclurile precedente 2016-2017 și similar și în 2020-2021. Piața te aduce în momentul ăla în care să nu mai crezi, să-ți vinzi monedele și să nu te mai interesezi, să nu mai scazi prețurile medii și tot așa, pentru ca ulterior piața să-și revină și tu să nu mai crezi că își revine vreodată, ok? Și vorbim imediat și despre ETH și vorbim și despre altcoinurile cu utilitate, vorbim și despre ce a zis CZ, deoarece CZ a zis un lucru interesant. A zis că volatilitatea de moment și specula de moment e ok, dar totuși pe termen lung câștigă utilitatea. Ce înseamnă asta? Înseamnă că piața se va întoarce la utilitate din această corecție mare pe care o vedem în momentul de față pe altcoinuri. Corecție bună. Nu știu dacă mare ar fi, imediat ne uităm, ar mai fi încă vreo 30%, 40% de, să zicem, să fie corecție mare pentru ele, dar din zona asta, având în vedere că CZ știe, are market making, are toate astea, cred că știe ce va urma probabil pe piață. Deci, asta așa, rămâneți la utilitate, asta a zis. Păi e destul de clar că se face probabil tranziția din acest dump. Okay. Iar faptul că meme coinurile și bula de AI se sparge este extraordinară pentru partea de utility, care n-a performat deloc și a fost în depresie și este în depresie în continuare. Partea de utility pe partea de altcoinuri, dacă este o luăm așa, și nu neapărat ETH că s-a stat bine, restul altcoinurile au stat foarte, foarte prost, cele din partea de utility, multe dintre ele, zice majoritatea, dacă excluzi, nu știu, BNB, SUI și Solana și cu câteva, majoritatea a stat foarte, foarte prost, deoarece ai foarte multă lichiditate dusă de KOLs, de market makeri, în zone de astea puerile, adică în zonele astea de meme coinuri care nu ajută cu absolut nimic în final adopția cripto sau ceva real venit din partea asta de cripto. Acum se face corecția de primăvară, nu e niciun fel de problemă. Din punctul meu de vedere, cripto nu pleacă nicăieri. Proiectele cu utilitate vor rămâne aici în continuare. Desigur, nu poți să zici că toate vor rămâne aici, că e foarte improbabil să rămână toate aici. De asta trebuie să cunoști riscul. Dacă ai un risc mai scăzut, Bitcoin, ETH și pentru tine, știi că astea vor rămâne și probabil vor performa excelent în următorii ani, indiferent ce se întâmplă cu piețele financiare, și apoi de acolo în jos vezi ce risc poți să-ți asumi pe restul, vezi ce dețin și BlackRock, vezi ce deține și fondul lui Trump, vezi ce dețin și alte fonduri și atunci o să-ți faci o idee unde se duc lucrurile pe partea de utility. Noi o să discutăm imediat despre asta. Bun. Pe weekly graficele zici că merg la 0. Depinde care. Depinde care grafice zici că merg la 0. De exemplu ETH, dacă ne uităm pe ETH aici, ia să ne uităm un pic. 2918 nu zici că merg la 0, zici că se repetă din nou zona asta de aici pentru ETH. 2920 în materie de ETH și noi zici că n-a mai fost, zici că e un stablecoin. Buy în 4000, buy în 3500, buy în 3000, buy în 2500. Asta de când? De pe aici, de prin 2024, când apare regiunea asta de aici, din ianuarie. Deci de un an și ceva n-a făcut absolut nimic decât să stea în range-ul ăsta. Absolut nimic în materie de ETH. Acum dacă dai zoom-out la ETH, e bearish sau nu? Nu e bearish, dar nu ești nici în breakout. În zona de breakout ești într-o zonă de lateral. Aici, după ce ai avut primul raliu, poți să faci caz că asta ar putea să fie tehnic și poate să dureze o perioadă. Stai să spargem ce am desenat aici. Asta ar putea fi zona aia din Wall Street cheat sheet de raliu ratat înainte de continuare. Și imediat vă arăt aici Wall Street cheat sheet despre ce vorbesc. Bun, imediat. Bun, deci ar putea fi zona asta. După ce ai avut primul raliu, disbelief. Acum mulți ar zice, disbelief-ul trebuie să arate așa. Nu neapărat, disbelief-ul poate să arate și așa și poate să dureze o perioadă mai lungă, adică ar putea arăta așa.
ar putea arăta toată zona asta de aici. Toată zona asta de aici să fie disbelief, după ce, desigur, ai avut bottom aici în regiunea de 900 și ai avut primul raliu, ok? Primul raliu aici, disbelief în continuare sau să-ți facă din nou o regiune de reacumulare aici, reacumulare macro până când găsește urcarea. Când Dumnezeu cu mila, amin, ne rugăm la sfinți și la zei, rămâne de văzut, dar momentan mai repede poate de regiunea de 2700-2800 din nou aici pe ETH. Cu toate că săptămâna trecută a arătat din ce în ce mai bine și vezi cum a început să urce ETH și cum s-a nenorocit piața. Din nou. Cred că are win rate 100%. Deci de când ETH urcă, piața papala, ceva se întâmplă. Data asta nu se zice că a fost vina lui ETH. A încercat, adică chiar a încercat. A venit Trump și a pus tarife imediat. Deci creștea joi, creștea vineri seara, a venit Trump și a pus tarifele. A pus cuiul. Deci când ETH crește, ceva se întâmplă în matrice. Ceva interesant se întâmplă în matrice. Avem ETH BTC, din nou sub 0092 aici, din nou la o zonă critică. Pare că din nou a făcut un nou minim, imediat ne uităm. Aici, vreți dăm zoom in. Da, pare că e aproape de nou minim sau l-a făcut deja. Da, a făcut un nou minim aici versus Bitcoin în regiunea asta și pare că în continuare nu e grozav. Ce mă interesează este ETH.D aici, ca să vedem ce durere mai există pe ETH și pare că mai e un pic. Pare că ar mai putea fi un pic de durere aici. Dar de obicei din aceste zone, ce vreau să văd în continuare aici? Vreau să văd când piața face un bottom, ar putea fi la începutul săptămânii viitoare, ar putea fi până pe 7 la șomaj. Adică acolo am aproximat și acolo rămâne. Undeva până pe 7 la șomaj am putea găsi un bottom aici. Ce vreau să văd în momentul când piața face rebound, că vine aici din zona asta, whatever. Ce vreau să văd de aici pentru ETH? Vreau să văd rebound-ul, desigur, de aici, dar nu vreau să văd celelalte păcănele că urcă, gen Farcoin, meme coinurile, AI agents, toate chestiile alea care nu au niciun fel de relevanță, pare nu mai vreau să le văd că urcă și vreau să văd că lichiditatea se schimbă cumva, schimbă mâna, adică își schimbă din zona de super mega hype cât a fost până acum în zona de utility. Asta aș vrea să văd și atunci da, aș fi foarte, foarte bullish în momentul ăla pentru piață, ok? Deci asta pe ETH aici, nu grozav, o închidere slabă, mai ales o dată ce a picat spre în 3032, pare o capitulare aici din nou. După ce am văzut capitularea asta de aici, după ce am văzut capitularea asta de aici, după ce am văzut din nou o tentativă de pump, iarăși capitularea aici, iarăși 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 pump, iarăși capitularea, iarăși pump, iarăși capitularea, iarăși pump, iar capitularea. Okay? În momentul în care asta va urca, nu știu, la un moment dat în timp, o lună, 2, 3, când va urca înapoi în range-urile astea, păi nu va mai crede nimeni vreodată, cum n-a mai crezut nici aici nimeni vreodată în materie de ETH. În regiunea asta, după 11.000 de raliuri ratate pe care le-a avut aici. Clar că acum pare că ciclul e un pic decalat. Ce înseamnă asta? Înseamnă că e un pic în spate față de ciclurile precedente, ca să o luăm pe bune. Adică e un pic în spate. Acum ETH trebuia să fie peste zona de all-time high sau spre all-time high. Spre regiunea asta de aici, măcar trebuia să fie spre regiunea asta de aici. Pare un delay în momentul de față între ETH, Bitcoin și alte criptomonede. În momentul ăsta și în ciclul ăsta de piață. Va dura la infinit? Rămâne de văzut. Mulți nu mai cred în momentul de față, deci este destul de bine, să zicem așa, pentru altfel, deoarece mulți nu mai au încredere că se va mai întâmpla, cum n-am mai avut nici în trecut încredere că se va întâmpla. Aici, în continuare, să zicem, era încredere că vom vedea urcare, nu neapărat pe ETH, nu mă refer la ETH când fac asta, ci pe celelalte altcoin era încredere un pic mai mare. Okay? Bun, ETH BTC pare că ajunge la un nivel din nou critic aici la 0029, minus 357 aici, început să-i să urce un pic, bom, i-a dat în cap, nici Jerome Powell n-a ajutat-o aici cu quantitative tightening, încă nu. Intrăm în scenariu în care vine crash-ul și Trump face crash-ul în loc să facă soft landing-ul și să meargă pe teoria soft. Acum rămâne de văzut, vedem ce se întâmplă cu bursa americană, dar prevăd corecții și imediat ne uităm ce acumulezi și din bursa americană. Max Payne ETH la 2000, rețeta perfectă pentru alt season. Vedem, poate să nu ajungă în 2000, poate să facă bottom 2900, din nou fake out acolo, iar să ducă în 3700, apoi să ducă în 2500 încă o dată în următoarele 3 luni și apoi să urce. Ar putea.
Tia a atins un bottom nemai văzut momentan, poate să ducă și mai jos, momentan nu mai. Bun, Caritas, mi-aș ula în monedele uli. Zice, da, sunt Caritas. Mereu când nu urcă sunt Caritas și mereu când urcă sunt viitorul sistemului financiar, ca de fiecare dată. Bun, dacă băgam tot în BTC, ne făceam portofoliuri chiar și acum, zice Velede. Păi de ce n-ai băgat tot în BTC? Păi zic eu de ce n-ai băgat tot în BTC sau de ce n-ai băgat în BTC deloc, pentru că ți-a plăcut riscul. Ți-a plăcut riscul, ai zis de ce să bag eu în BTC care e la 15.000 să fac un amărât de 5x când pot să bag eu în nu știu ce altcoin să fac 60x. De ce să fiu eu prostul proștilor? Mai bine mi-asum riscul. Așa e sau e? Uite, eu de exemplu de ce am băgat în Bitcoin și acum zicea lumea, domnule, dar el nici să pot să bage în Bitcoin deoarece multe sume de bani, nu e vorba de sume de bani, ce am mai explicat de atâta timp. E vorba de risc, ai $1.000 sau 10 sau 1.000.000, e vorba de risc. Dacă tu cu 1.000 vrei să te asumi mai mult risc, altcoin este pentru tine. Dacă cu 1.000 nu vrei, pentru că 1.000 îți bani mulți pentru tine, nu ți asumi risc și bagi 50% în Bitcoin, 25% de TH și cu restul faci specula pe care vrei să o faci. Bun. E daună totală, nu prea îmi vine să mai râd, zice Miha W. De ce nu-ți mai vine să mai râzi? Adică ce te-a făcut? Riscul prea mare asumat sau care a fost chestia care în momentul de față te deraiază, să zicem așa, din perspectiva investițiilor? Care a fost situația? Bun. Daniel, se face acum acel schimb din unitate între BTC și alți? Vedem pe bounce. Momentan pare că nu. Vedem pe bounce. Bun. Pe Daniel nu îl interesează ETH-USD, CETH BTC. Stai liniștit, Dani, își revine și luăm și ceva BTC din ETH. Dacă eu stau liniștit, poi de capul meu. La câte dumpuri și pumpuri am văzut, nu cred că mai mă mișcă ceva. Adică nici măcar cealaltă mai mă mișcă în general. Chiar e ceva rău ce se întâmplă. Cătălin poate să fie și mai rău. Dacă era aici înainte de 2020 sau în 2020, atunci ai fi zis că e ceva extrem, extrem de rău și atunci crede-mă că mulți n-au mai trecut peste perioadele alea. Odată ce am avut acel crash masiv, s-au pierdut extrem de mulți bani și mulți au vândut în bottom. Ăla a fost un moment rău. Asta nu pot să zic moment rău, iar cei care au fost acolo pot să-ți confirme. Cei care au fost în 2017-2011 pot să-ți confirme. Ăsta îmi pare rău să zic, nu este un moment rău. Încă nu este un moment rău. Poate să se transforme într-un moment rău în care să mai de aici dăm 50%, 60%, da, atunci putem să-l numim moment rău. Dar nu e moment rău. Cu Bitcoin la 98.000 și ETH în 3.000, nu e moment rău. Și cu altcoinurile încă, unele dintre ele stau destul de bine. Bun. Cripto e de volatilitate. Asta mănânci cripto. Când investești în cripto, mănânci în volatilitate. Dacă ți asumi altcoinurile, dacă ți asumi Bitcoin, vezi, volatilitatea nu e atât de mare, nici ETH nu e atât de mare. La ETH e chestia că nu, când crește și ai dă în cap. Dar atât. Adică dacă investești în ETH și ai investit în 3.000, tot 3.000 e. Adică în momentul de față, când ai investit, nu știu. Chiar dacă investeai în 2021, când a fost în tot 4.800, acum e 3.000. Ok, e 3.000. Meh. Merge o acumulare pe SEI, pe RSI, ne uităm media pe toate. Eu zic că ar veni la 120 de ca Bitcoin, ne uităm media la probabilități. De vândut în bottom nu le vând, mai bine să ducă la de tot. GR2 Constantin. Păi nu, asta nu e o gândire. Gândirea e să te uiți pe portofoliu acum, cum trebuia să te uiți și de exemplu în august 2024, să te uiți în loc să plângi, să zici, bă, ce pot să fac? Adică, ok, hai să vedem, mi iau portofoliul la rând, ăsta e minus 50%, mai adaug la el sau îl mut în altceva. Ăsta e minus 60%, ce fac? Mai adaug aici, ok, hai să mai adaug un pic aici, să mai scad prețul mediu. Astea sunt gândiri normale și logice în momentul de față. Chainlink, vreau să mai iau, ok, Ethena, 59 de cenți, ok, mai vreau să mai adaug, nu mai vreau să mai adaug. Cred că își va reveni, nu cred că își va reveni. Mut în altceva, fac altceva. ETH, mai țin, vând tot și plec. Adică, da, astea sunt gândiri pe care poți să le faci. Dar, din nou, nimeni și nimic nu o să mă poată pe mine forța să vând ETH-ul pe care l-am aici în momentul de față, deoarece am o încredere foarte mare în ETH pe termen lung și nu o să poată să mă deraieze să-mi ia cum s-a întâmplat în trecut cu Bitcoin la mulți, să zicem, din piață, când cumpăraseră Bitcoin jos și au avut dumpuri și atunci market makerii le-au luat monedele și balenele le-au luat monedele și acum instituțiile iau monedele. Nu o să mă forțeze. O să mă forțeze mai repede să cumpăr decât să vând.
Bun, cel mai bun lucru e să nu faci nimic. Da, depinde foarte mult cum ești. Acum nu e neapărat momentul să nu faci nimic. Acum e momentul să te uiți la portofoliu să vezi cum arată. Dacă, de exemplu, uite, îți dau un exemplu la mine personal, ok? La mine personal, hai să luăm cu Bitcoin, ok? În prima fază, Bitcoin aici. Prețul mediu 20.000 în momentul de față. Mă interesează aici să vând, să cumpăr Bitcoin. Nici. Adică ăsta e prețul mediu pe Bitcoin și toate mutările pe Bitcoin pe care le-am făcut au fost pe live. Adică pe live mereu am anunțat. Când am cumpărat, ce s-a întâmplat, prima dată am luat 31.000, am luat regiunea asta de aici, am luat regiunea asta de aici, am luat regiunea asta de aici. Am dus un prețul mediu la 20 și un pic de mii de dolari pe acest ciclu de bear market. Prima dată, desigur, mulți au râs deoarece am vândut aici. La 44.000, 10%. De ce? Păi eu ca investitor calculat pe riscul pe care l-am, mi-am pus la adăpost o parte din investiții pentru a putea, la un moment dat, în caz că piața coboară sau altcoin-urile mai stau în lateral încă 15.000 de ani, să pot să le drămuiesc, să pot să adaug, să scad prețurile medii, ok? Am tăiat 10%. S-a dus mai departe. Am plâns în pumni ca mamă, s-a dus mai departe. Dacă nu făceam, trăgeam, whatever. Nu. Am zis, mai am 90% din poziții. Ok, mergem mai departe. Am vândut aici? Nu, n-am vândut aici. Am vândut aici? Nu, n-am vândut aici. N-am făcut absolut nimic aici. Multe luni de zile, absolut nimic. Deci absolut. Puteam să zic, gata, mai vând 20% aici, 50%. Ies pe palare. Mai vând 50% aici. Mai vând 50% aici. O dată ce a făcut din nou minim în scădere. Nu. Am făcut absolut nimic aici. Regiunea asta s-a dus mai departe, cum aproximam, în 103.000, următoarea zonă de sell, ok? Următoarea zonă de sell, mai mult de data asta, 20%, aici, în regiunea asta, anunțat pentru BTC. Aici mă interesează ceva de la BTC? Absolut nimic. Poate să mai stea un an aici. Nu mă interesează. Poate să mai stea un an aici. Un an poate să stea aici și nu mă interesează ce face Bitcoin în regiunea asta și lăsăm acolo în pace. Să stea la locul lui. Ok. Acum, dacă Bitcoin vine aici, pierde regiunea asta și apoi face asta și face un rebound mare din range-urile astea de jos de aici, de tot, de 60.000, 65.000 și îmi face un rebound în 80-90, o să vând aici. Că nu-s prost, o să vând. Aici o să vând din nou 20%. De ce? Crește șansa de bear market. Există șansă de bear market acum? Nu. Șansă mereu există, dar șansă mai mare de bear market aici nu. Momentan nu, absolut nimic în materie de Bitcoin momentan. Facă ce o face, sus, jos, bla bla bla, poziții de trading poate mai iau, dar în materie de spot absolut nimic. Bun, ETH, n-am vândut absolut nimic. Absolut nimic. Chiar am vândut un pic din poziția de Bitcoin pentru ETH la un moment dat, pentru a crește ETH pe primul loc în portofoliu. Mai am încredere în ETH și aici? Răspunsul este da. Nu o să pot să mă miște nimic aici în materie de ETH. Care e prețul mediu? Pe aici, în regiunea asta, deoarece am executat destul de bine range-ul ăsta de aici. Ok? Bun, și n-am mai acumulat. N-am mai acumulat, mai fac ceva aici în ETH? Nu, absolut nimic. Absolut nimic. Prețul mediu este bun. Dacă acum poate vine aici, poate mă gândesc să urc un pic prețul mediu. Nu e niciun fel de problemă. Mai adaug la ETH. Dacă vine în gap ăsta mare, 2500, 2000, aici m-ar mai interesa. Momentan, fac ceva aici? Absolut nimic. Mă uit la prețul mediu, stă foarte bine. Să pice piața în continuare, să facă bani? Nu mă interesează. Nu mă interesează. Bun, mai departe. Mai departe. BNB-ul, nu mai stăm pe el că deja stă destul de bine, n-am vândut nimic din BNB momentan, vreau să-l vând mai sus, am răbdare, n-am niciun fel de chestie pe el. Teta aici, am undeva la 2 și un pic la sută în Teta din portofoliu. Prețul mediu, nu știu, 1.6 aici, deoarece am tot acumulat regiunea asta. Deci pe unde e acum? Mă interesează aici să fac ceva pe Teta, gen să iau ceva? Nu mă interesează absolut nimic. Prețul mediu 1.6, e 1.6, nu mă interesează. Dacă se întoarce în 60 de cenți, mai vorbim, mai discutăm, mai analizăm, mai facem ceva. Până atunci, absolut nimic. Momentan, încă ok, aici structural. Dacă ar închide peste 1.6, ar fi și mai fenomenal. 1.68 ar fi și mai fenomenal aici. Pentru Teta, take profiturile vin peste nivelurile astea superioare de aici pentru Teta. Gen 5, măcar peste 5, 5-7 ar fi prima zonă. Până atunci nu mă interesează. Se întoarce aici, mai dă oportunitate aici, rămâne de văzut. Mai adaug. Până atunci, absolut nimic. Absolut nimic. TIA. Am mai adăugat? O să mai adaug? Da. Aici da, e ceva în care n-aș putea să stau pe margine. De exemplu, aici eu vă zic raționamentele și cum trebuie să faceți, ok? Bun, voi faceți ce vreți voi, nu este sfat financiar. Bun, la TIA, nu știu, cred că am prețul mediu acum 6 și ceva, cred, 6 și ceva. Plâng în momentul de față, nu știu cât e TIA, ultima oară era vreo 2% din portofoliu, habar n-am.
Plâng în pumni că pică TIA? Nu plâng în pumni că pică TIA. Dacă vine spre zona de sub 3, mă gândesc să mai adaug pentru a scădea prețul mediu. Mai am cu ce? Mai am. Pentru că m-am drămuit bine. Ok? Dacă mai vine aici, mai scădem prețul mediu. Dacă nu, vedem ce se întâmplă mai departe. Când ăsta ajunge peste zona asta, am momentul deciziei. Bă, ies din TIA, mai rămân în TIA, nu mai rămân în TIA. În momentul când văd un bounce structural, pe care l-am văzut aici, în regiunea asta și puteam să ies dacă vreau. Dar am zis că TIA în continuare ar putea face o surpriză și ar putea fi moneda aia cu ăla 2% din portofoliul de bază să îmi performeze mai bine, adică să meargă spre regiunea asta superioară. N-a fost să fie niciun fel de problemă. Următorul target ar fi full retrace de aici pentru TIA, adică full retrace din zona de 1.94. Acum, desigur, VC-urile au cumpărat mult mai jos, la câțiva cenți aici doar s-a listat în regiunea asta, asta n-ar însemna că asta nu poate să ducă sub regiunea asta. Se poate orice. În teorie, de asta riscul e de 2% în materie de portofoliu pe această TIA. Aici. Acum, fac ceva în TIA? Da. Aici trebuie să mișc, deoarece este moneda care stă cel mai prost din portofoliu de bază. Trebuie să o drămăiesc într-un fel sau altul pe asta. Aici, cu un sell mare care miroasă capitulare. Aici, în materie de Celestia. Nivelul ăsta de aici, da. Dacă tot mai pică și văd că nu face bounce, să aici pornim să duce în regiunea, da, niciun fel de problemă, mai adaug. Mai adaug aici pentru TIA și mai crește un pic procentajul în portofoliu. Nu e niciun fel de problemă din punctul ăsta de vedere aici. Deci TIA e ceva în care aș atinge. De asta zic, cel mai bine să nu faci nimic, nu neapărat. Te uiți la portofoliu, te uiți la monede, vezi dacă mai merită. Mai merită să mai bag în TIA sau mut în altceva? Pentru mine încă mai merită să mai bag în TIA, n-aș muta în altceva. M-aș muta, nu știu, în Chainlink sau în altele sau în alt. De Solana nu mai vorbim că prețul mediu este prea bun. Am și vândut 50%, din nou nu e bine nici când am cumpărat, că n-am anunțat, să zicem așa, că n-am cumpărat fix $8 și am cumpărat 11, nici atunci nu era bine. Ok, când am cumpărat 11 și apoi am mai cumpărat 15 încă o dată și apoi am vândut 25 iar am cumpărat 15. Toate mutările astea în timp real. Ok? Și apoi am vândut 50% aici. Ce fraier a fost Daniel Niță? Păi, n-a fost fraier deloc, doar ce a făcut 5x până aici. Adică până aici Daniel Niță a făcut 5x. Nu e niciun fraier, ok? Nu e niciun fraier și am mai și vândut și în trecut, când toată lumea zicea, de ce vinzi așa repede în ciclu? Păi ca să pot să duc aceste zone în momentul de față de incertitudine. Acum, am mai vândut aici? Nu. Arată bine în momentul de față Solana? Nu prea. Nu prea cu această zonă de aici, de liquidity grab din regiunea asta, dar o țin sub control. Acum, dacă ăsta vine aici, face asta și apoi face asta, o să vând. Ok? O să vând, deoarece cel mai probabil ăsta va merge spre top în caz că face asta. Adică o să mai face un fake out în regiunea asta de aici, se întoarce, face din nou încă un high să zicem al 3-lea, al 4-lea peste nivelul ăsta, o să vând, că nu m-am mărit cu ea în niciun caz. Dar având în vedere că am prețul mediu atât de bun, fac ceva aici pe Solana? Nu. Mai acumulez? Nu mă interesează, ok? Dar până când nu vine ăsta și o văd eu sub $50 să ducă să testeze range-urile astea de aici, nu mă mai ating de Solana. Dacă vine aici, bine. Dacă nu, să ducă la 15.000 sau whatever. Bun. De Solana nu. Acum, mai sunt unele din portofoliul de risc pe care trebuie să mai adaug, deoarece acolo pe portofoliul de risc, după cum vedeți, piața nu este în risc și nu arată extraordinar. Okay? Cu toate că, de exemplu, Ethena, am luat foarte, foarte bine poziția în Ethena. Aici, în 35 de cenți, prețul mediu. Mai adaug aici. Nu mă interesează, mă interesează doar dacă Ethena ajunge în 44-49, atunci discutăm, deoarece are un retrace în 78.6, 88.6 și aici vor veni cumpărătorii și o să vedeți că o să vină cumpărătorii în regiunea asta de aici pentru Ethena. Și cumpărătorul ăla o să fiu și eu. Am vândut o parte din Ethena? Da, am vândut. V-am zis că am vândut? V-am zis că am vândut. Aici, în 93 de cenți. Am vândut o parte din Ethena. Și o să-mi reiau și cu poziția aia, dar și mai mult pentru că vreau Ethena în portofoliu de bază aici. Ok? Aș vrea să o aduc în portofoliu de bază, doar ce cred că da, asta ar putea face ceva de genul ăsta. Real vorbind, adică ceva de genul ăsta. Bun. Deci Ethena în continuare bine, aici nu mă ating de ea, nu fac absolut nimic. ZK Sync 12. Bun. Am prețul mediu 10 cenți aici. Luat de aici din regiunea asta, se întoarce aici, da, pentru cei care, să zicem, au apetit de risc aici, din nou ăsta s-a întors în regiunea asta, 11.9 aici,
în range-ul ăsta. Range destul de bun. Range destul de bun din punctul meu de vedere aici pentru ceva ca ZK. Okay. În regiunea asta până în iunie n-ai deblocări aici, dar nici volumele nu sunt extraordinare, ale R2-urile iar volumele destul de micuțe aici, vezi? Mai ales pe durata weekendului. Da, cred că ăsta va avea un bounce destul de mare din regiunea asta de aici. Deși ăsta vine din nou la o origine interesantă. O să mai vreau să acumulez? Da, și pe ăsta, dacă aș mai putea, sub 10, ar fi excelent aici. Dar pare că din nou își atinge un bottom și va avea un bounce de aici. Dacă nu mâine, poimâine. Deci mă aștept la un bounce de la piață, dacă nu mâine, poimâine. E posibil ca mâine, la deschiderea bursei americane, să mai ai un dip. E posibil. Dar pe urmă cred că vine un bounce mare de aici și pentru ZK, dar și pentru restul, deoarece piața de cripto a capitulat din nou înaintea pieței bursiere. Vedem impactul pe piața bursieră mâine. Discutăm imediat. Bun. Chiar că nu am lichiditate de mult, îți cam noob. Dacă nu ai lichiditate, de exemplu, ai băgat tot și ai zis, ok, mergem pe burtă, bull market sau nimic, ce poți face acum? Cu sume mici, cât îți permiți să nu te impacteze deloc, încearcă, cel puțin asta aș face eu, să duci din prețuri medii. Că e, nu știu, că tu ai băgat 10.000 și poți bagi doar $100. Aia e, dacă ține lateral 6 luni, ai o șansă cu sume foarte, foarte mici să-ți tragi mediile foarte, foarte bine în următoarea perioadă. Bun. Mâine iar o să scadă, am precizat și ți-am scris de ce. E posibil la deschiderea bursei, dar sunt secate, plus acțiunea pe durata weekendului întotdeauna sau în proporție foarte, foarte mare este diferită de acțiunea din cursul săptămânii și o să fim pe următorul live de miercuri. Ok? Eu cred că o să vedem verde până miercuri. Acum poate nu verdele pe care o să vrea să-l vadă piața, dar acțiunea pe weekend, nu există lichiditate, market makerii și-au făcut de cap acum pe aceste știri. Negative, dar eu zic că vine bounce-ul până miercuri. Până miercuri la următorul live, eu cred că vom vedea bounce-ul. Acum vedem cât de mare va fi bounce-ul ăla și cum va arăta. Din nou, nu mai vreau să văd păcănelele că își revin, vreau să văd că păcănelele își rămân jos și vreau să văd monede cu utility care revin. Gen ETH, Chainlink, nu știu, ZK, Ethena, toate, adică vreau să văd cumva că piața e într-un alt vibe. Deoarece, momentan, de asta și se întâmplă, băi, vibe-ul era numai în zona aia de meme-uri. Nu putem rămâne acolo. Trump, ai văzut, și-a venit și-a lansat, ăla și-a lansat, ăla și-a lansat, ăla și-a lansat. Au sub lichiditate din piață. Nu putem rămâne acolo, ok? Nu putem rămâne în zona aia. Bun, iar CZ, Binance ți-a dat unde va merge piața din punctul meu de vedere. Dacă el nu știe nimeni. Adică a zis utility, that's the play. Ăla e, tata. Bun. Bun. Manta. Da, Manta trebuie să scad prețul mediu și vă zic imediat și Manta DIM. DIM n-am nici DIM, n-am nici AEVO, n-am alea. Da, Manta. Ok, Manta a făcut nou minim. Vreau să cumpăr aici? Nu. Nope. Am prețul, cred că 1 spre 1.2, 1.4 în regiunea asta de aici. Puteam să ies aici în Manta. Dar am zis nu. Portofoliu de risc, ca să se înțeleagă. Nu e în portofoliu de vază. Volum bun de capitulare aici, dar nu mă interesează regiunea asta, chiar dacă face bounce de aici. M-ar interesa foarte mult să văd că se apropie măcar de un sub 30 de cenți ca să pot să scad prețul mediu ca lumea din range-ul ăsta de aici să se și simtă în momentul când scad prețul mediu. Aici nu mă interesează momentan. Face bounce, face. Aia e. Nu mai scad prețul mediu acum și rămân cu poziția asta care o să fie greu de manageruit spre regiunea asta superioară. Aia nu e niciun fel de problemă aici. MPC-ul aici a mai scăzut prețul mediu. După cum ați văzut, tot ce cumpăr, vând, tranzacționez, anunț pentru cei de Patreon în timp real. În timp real de fiecare dată de ani de zile, adică de ani de zile. Fiecare în partea de trading, era să prind un trade foarte mișto. Vă arăt imediat la ce distanță a fost. Aici, 2 secunde. Bun. Asta nu înseamnă că toate pozițiile mele sunt pe plus mereu. Că am avut, de exemplu, aproape toate pozițiile pe plus acum 2 luni, 3 luni. Da, se poate întâmpla, având în vedere că lucrez la prețurile medii mai mereu. Vorbim și despre agenții de AI imediat. Dar când l-am avut pe toate pe plus, era momentul să retrag și am și retras o parte și din Alcon și din BTC destul de bine. Bun, hai să ne uităm aici. Destul de aproape aici pentru Arbitrum. Destul de aproape ăsta.
destul de aproape. În 0.68 a atins regiunea de 0.67. Destul de aproape aici pentru arbitru. Nu e niciun fel de problemă. Mai încercăm niște poziții marți și joi, săptămâna viitoare. Aici, din nou, și toate astea sunt anunțate de fiecare dată. Toate trade-urile pe care le-am luat au fost anunțate, și închiderea și deschiderea aici. Ăsta era un trade bun, mai salvat din durerea asta de aici și din răceala pe care o am, și îmi făcea ziua de naștere destul de bună aici pentru arbitru. Apropo de arbitrum este pe lista de a mai adăuga în caz că. Acum nu. Hai să vedem prețul mediu meu pe arbitrum aici. Voi face update la portofoliu săptămâna viitoare, la portofoliu de bază și cel de risc, deoarece este momentul să-l vedem, iar cel de acțiuni la fel. Bun. Dacă nu te mai aici la arbitrum, ai avut niște buyeri aici, acum sellerii destul de micuți totuși, dar suficienți ca să-ți ducă prețul jos, deoarece n-ai lichiditate aici pe niciun alt coin în regiunea asta. Din nou m-ar interesa sub 0.47-0.48. Am prețul mediu, nu știu, zic din cap, sincer, în momentul de față. Cred că e undeva între 0.6 și 0.65, dar cred că 0.6 este prețul mediu în materie de arbitru. Deci undeva pe aici. Prin regiunea asta. Din nou, mi se pare un preț mediu destul de decent ăsta, care ar putea să-mi facă ceva X-uri de aici în caz că ăsta se ridică înapoi la 2 sau peste 2. Adică, bun, de exemplu, SUI. Am luat aceeași decizie pe SUI pe care le iau pe arbitrum acum, în momentele grele. Dacă ne raportăm la SUI aici, da? Aceleași decizii grele au fost luate și pe SUI aici. Deciziile grele aici vin, în momentele astea, când piața se face asta, când SUI s-a dus din 2 până în regiunea de 0.47, range-ul ăsta de aici. Aici mi-am tras prețul mediu cât am putut, 0.7 a fost prețul mediu aici pe SUI, am și vândut 3, regiunea asta de 3.2 a fost primul sell aici, apoi am mai vândut aici și apoi am mai vândut aici. Astea 3 sell-uri au fost aici, cred că mai am undeva la 60-70% din poziția de SUI, foarte, foarte bună. Acum SUI, eram oricum bearish pe el și credeam că o să corecteze regiunea asta. Mai vreau poziția? Nu, vreau să văd ce se întâmplă aici. Poate o să mai vând, dacă vine, face asta, mai vând aici. Nu e niciun fel de problemă în materie de SUI. Dar vreau să vă arăt dificultatea acestei poziții totuși, că mulți ziceam, mamă, ce bine ai luat SUI. Da, dar dificultatea acestei poziții a fost. Adică aici, în momentul în care asta făcea asta, era dificultate. Deoarece aici nu știe, vine regiunea asta, se duce mai jos, face mai jos. Dificultatea regiunii, la fel cum este la arbitru în momentul de față, ok? Similar. Pe urmă, tu o să vezi mutarea și o să zici, mamă, ce prost am fost. În caz că arbitru îmi face asta, de aici, vine, mai face încă un rect sub regiunea asta, îți rea range-ul ăsta și face asta, o să zici, mamă, ce prost am fost că n-am acumulat regiunea asta de aici. Din nou, n-ai fost prost, să zicem așa, dar n-ai avut experiență dacă cumva nu-ți formai poziția aici. Că mulți formează poziția odată, aici. O poziție, Doamne ajută să crească. Păi Doamne ajută, nu merge așa. Trebuie să mai ai cumva lichiditate pentru regiunea asta de aici, pentru regiunea asta de aici, adică să-ți formezi o poziție. Aici formezi poziția, aici vinzi poziția, ok? Destul de simplu în materie de arbitru, range-ul ăsta de aici. În continuare îmi place la volum și la toate cele aici. Arbitru, vedem dacă rămâne sub range-ul ăsta. AR, pe care tot așa, n-a fost nici asta și aici am construit o poziție foarte, foarte bună în trecut și vă explic imediat. Aici, pentru cei care sunteți vechi știți foarte bine poziția asta pentru R-Wave de aici, okay? Deci ăsta în 2021 s-a dus până în regiunea de 92 și apoi a corectat până în 3. A corectat până în $3 aici, unde am format poziția aici, în range-ul ăsta, pe toată durata acestei zone am format poziția în R-Wave, în range-ul ăsta, aici am distribuit pe cât am putut, nici nu mai știu cât mai am lăsat în poziția de R-Wave, am văzut 60 pentru AR, range-urile astea, ok? Iar acum aici la o regiune din nou foarte, foarte dificilă pentru R-Wave, regiunea de 13, ok? 13 aici. Bun, ar veni într-o regiune de acumulare de-abia sub 7, adică de-abia sub regiunea de 7, dar nu cred că mai acumulez. Sincer, e posibil. R-Wave, Injective să le vând, că mai am ceva profit pe ele, să le pun în chain link pe toate, da? Rămâne de văzut săptămâna viitoare. Aici. Injective, același lucru, mi-am construit poziția în range-urile astea de jos, de aici. Și acum din nou arată un pic bearish, prețul mediu undeva spre zonele astea 4-5 de aici. Bun, deci în zonele de jos nimeni nu vrea să construiască poziții deoarece sunt zone dificile, după cum observ în momentul de față. Toți, mamă, dacă Griptonul ar pica, aș cumpăra, dar în momentul când pică și vezi că economia este în colaps, vine recesiunea, vezi numai videouri cu recesiune, vezi asta,
nu mai cumperi, zici, Doamne, de ce să cumpăr eu Arbitrum la 50 de cenți când pot să-l iau la 10 cenți? Se poate duce la 10, dar istoria zice că nu e chiar așa. Bun, deci în momentele astea, când piața e în colaps, construiești poziții. Nu în momentele când ea urcă. În momentele când ea urcă, vrei să distribui pozițiile respective. În niciun caz să le urci. Moare piața de cripto? Nu moare și va avea un rebound foarte mare anul ăsta, o să vedeți. În procentaj mare, nu-s Baba Vanga. Pot să mă înșel. Mai m-am înșelat și în trecut în materie cu multe lucruri și am recunoscut când m-am înșelat. Nu e niciun fel de problemă. Nu-s Baba Vanga, nu văd viitorul. E vorba de risc, e vorba de recompensă, e vorba de poziționare și atât în mare parte și de un potențial timing pentru piețele financiare. Baba Vanga nu e nimeni. Oricine înțelege că știe, că face, că trece, foarte complicat să știi exact. Cel mai bun e risk management-ul. Bun. Am mai cumpărat ceva hard. Din nou hard. Aceeași construire pe poziție foarte bună la hard. Aici din nou într-o zonă foarte foarte dificilă pentru hard. E make it or break it aici, ok? Aici am vândut generosul în poziția pe hard. De ce? Am vrut să o vând? Bă, n-am vrut. Numai că e vorba de piață. Ok? Am vrut să vând, să fac hedge la poziția de Bitcoin? N-am vrut, trebuia să o fac. Ok? Adică n-am vrut, bă, să vând poziția de Bitcoin atunci. De ce? Păi în momentele astea ce făceam? Mă uitam, plângeam în pumni dacă nu făceam mutările respective. Avem și la harta aici, preț mediu foarte bun. Construcția poziției din regiunea asta de aici, pe zona asta, aici, desigur, ajungeai în zone foarte, foarte important. Dacă spărgeai regiunea asta, aveai nivelul ăsta foarte, foarte agresiv de aici, de 1.5, 1.6, de 15, de 10-15. Dar foarte greu să lupți cu poziții, cu zonele astea de aici, să le spargi imediat. Acum, foarte important pentru hard ar fi nivelul ăsta, da, de 1.8.2, dar desigur cel mai important 1.4, unde am și prețul mediu aici, în range-ul ăsta. Bun. TIA la 15. Se poate, adică ce, crezi că e așa complicat? V-am zis, vă joacă piața ca la zaruri aici. Bun. Aici ziceați că se duce la 1000 TIA. Eram 1000 la TIA, ok? În regiunea asta aici. Aici ziceți că nu mai trece niciodată de 15. De ce avem și noi o gândire echilibrată? De ce trebuie să gândim în extreme? De ce vrei să gândești în extreme de fiecare dată? Când piața e bearish, ești tu foarte bearish, că așa îți dă piața ta, așa îți bagă în suflet ursul. Intră ursul la tine în suflet. De ce crezi tu că TIA n-ar mai putea să treacă de 15 sau nu ar putea să mai fie 15? Ce mare lucru, adică ce atât de mare lucru TIA să duc în 15? A fost Arweave la 1, s-a dus în 48. Ce e așa complicat să se ducă TIA la 15? Nu, e vorba de cât durează pentru o reacumulare a monedei în zonele de jos. Nimic altceva în materie de cripto. Jocul ăsta de cripto și de reacumulare și de distribuție vechi. Foarte vechi. Bun, cred că se duce ZK-Sync la 1.5. Eu zic că prima zonă a atins-o aia, aproape de 28 și apoi era 32. Zic că 50 de cenți plus e foarte, foarte probabil, adică din punct de vedere a probabilităților pentru ZK-Sync. Dar ZK-Sync e ceva de risc. Adică tu intri în ZK-Sync, îți bagi toți banii tăi în ZK-Sync, care este ceva cu risc, adică e ceva cu capitalizare mică. Ar putea să-ți facă de la 10 cenți să te ducă 10x, 15x, adică până la 1.5, chiar 20x. Dar la risc nu te gândești. Pe care ar fi riscul? Riscul ar fi să pice sub 10 cenți, să ducă în 5, să ducă în 3, să stea acolo 7 luni. Ăla ar fi riscul. Și apoi să duce din nou peste 10, să ducă din nou în 30, 40, 50. Ăla e riscul pe care ți-l asumi pentru un posibil 10, 15, 20x pe ZK-Sync sau pe orice altă criptomonedă. Bun. Rămăsesem la Wall Street Cheat aici. Deci mi se pare că ETH și imediat vă arăt. Vine salvarea, dar nu pentru mine, sau pompierii ceva, nu pentru mine, nu încă. Vedem la noapte, noaptea ca hoții. Vezi un sell in May and go away. Păi, pare că sell in May and go away a venit acum. Ce sell in May and go away când n-ai ce să mai sell? Când n-ai ce să mai sell, ce să mai sell? Până în mai e o eternitate.
Trump a pus taxe. Da, o să fac mâine un video special pe partea de taxe și tarife. Am vorbit mai devreme, te uiți la reluare. Coifu Dacic, da. Dacă îl găsește Trump, pune tarife și pe ăsta, cel mai probabil. Bun, dacă vă place conținutul, în continuare, v-am zis, dacă aveți ceva, eu înțeleg oamenii că au, să zicem așa, răbufniri, nu e ușor în piețele financiare, înțeleg, am trecut prin ele, am trecut și eu prin zone de genul ăsta, sunt complicate și înțeleg frustrările, adică le înțeleg, nu e prima dată când văd frustrări de la oameni și nu o să fie probabil nici ultima oară când văd frustrări de la oameni, deci dacă vreți să dați vina pe cineva, Daniel Niț aici este la încasare, nu e niciun fel de problemă, v-am zis, nu mai banesc pe nimeni, fiecare poate să zică ce vrea, în materie în care țin lucrurile cât de cât civilizat, că nu putem să ne înjurăm aici unii cu alții. Bun. Agenții de ea, imediat ajungem și la ei, cred că este o oportunitate acolo. Chiar dacă, uite, hai să revenim aici la partea asta, hai să revenim un pic la partea asta de aici. Bun. Deci ETH mi se pare cât de cât textbook-ul partea de disbelief, după ce a avut raliul ăsta, peste nivelul ăsta de aici, okay? A avut nivelul ăsta de aici, a avut raliul ăsta, dar el arată un pic mai un pic mai lung decât poate să aștepta piața. Acest raliu primar pe ETH, okay? Dacă te uiți și putem să facem caz de asta în continuare, de ce? Păi ăsta a fost raliu, ăsta, uite-l aici. Pentru cei care nu cred, puteți să-l puneți unul peste altul. Ăsta a fost raliu, ăsta. Păi ce ți-ai acum la regiunea asta, ți-a spart range-ul ăsta de aici, ăsta a fost raliu. Ăsta e. De aici, asta e regiunea de 2000, ok? Ți-au 2000, ți-au făcut 4. Dublu. Peste range-ul ăsta de aici, ok? Și acum, puf, peste 2000. Adică stai aici. Nu trebuie să fie neapărat așa, adică nu trebuie să fie neapărat așa, cum îl vedeți aici. Dacă te uiți aici în stânga, arată cam așa. Adică arată cam așa dacă te uiți aici în stânga, cu ultima zonă de disbelief, în care în disbelief să zice așa, adică necredință, să zice așa. This rally will fail like all the others, ok? Deci, dăm aici. Acest raliu va da fail la fel ca toate celelalte. Am postat, când a început să urce ETH ultima oară, am postat ce se întâmplă cu ETH. Vine altcoin season sau vine corecția. 60 ceva, cred că 60%, 55-60% au zis vine corecția. Deci clar, lumea nu mai crede în momentul de față. Când va urca sau când va urca din nou încă o zonă de genul ăsta, poți să repeți zona asta. Buf, de mai multe ori până când vine zona de optimism, belief, thrill. Acum, dacă te uiți la graficul Bitcoin, deci ETH mi se pare textbook aici, disbelief care poate să stea o perioadă, adică ieși din zona de depression, ieși aici, pui primul raliu din, nu știu, 1000 și ceva în 4000, pui primul raliu, zici, ok, this is a sucker's rally, adică raliul ăsta probabil va fi rejectat și cum ziceam aici, acest raliu va da fail la fel ca celelalte. Bun. Dacă ne uităm la BTC, a făcut ceva similar sau nu? Ia să ne uităm. Unde a fost zona de disbelief pentru Bitcoin? Unde a fost zona de disbelief? Poți faci caz în mai multe locuri. Poți faci caz aici. Asta știm clar că a fost zona de disbelief pentru BTC, undeva aici. Ai avut un raliu foarte, foarte mare. Deci ăsta a fost, să zicem, disbelief. Aici ai avut zona aia de reacumulare. Disbelief aici sau aici. Toate trei zonele astea pot face sens în zona de disbelief. Doar ce odată ce ai urcat în regiunea asta, aici că mult mai mult face zona asta de disbelief. Aici ai avut primul raliu, eu așa-l văd. Primul raliu, un pic mai mare, aici, zona de disbelief, aici e necredință. În momentul când Bitcoin a picat în regiunea de 50.000 aici, dacă mai țineți minte în august, necredință, ăsta e un raliu care o să rateze și o să mergem în regiunea asta de 30.000, dacă mai țineți minte. Eu așa-l văd, adică mă văd primul raliu mare, peste range-urile astea superioare de aici, ăsta nu e chiar textbook, ok? Și am putea fi acum în zonele astea, între optimism belief aici, a zice. This rally is real. Acest raliu este real. Time to get fully invested. Este timpul să ne investim banii total aici, ok? Deci cam asta ar fi zonele, a zice. I'll buy more on margin, go to tell everyone to buy. N-aș zice că i-a zis tuturor să cumpere aici Bitcoin. În regiunea asta ar putea urma thrill și euforie, sunt un geniu, totul să fim bogați. Cel puțin asta e teoria pe care o am aici în materie de BTC. Și asta ar mai însemna că ar mai fi un raliu aici măcar, chiar dacă suntem în belief sau thrill, în regiunea asta de aici.
Ar mai putea fi un raliu înainte de zona de complacency, range-ul ăsta. Bun, deci Bitcoin deja a trecut de hope, recovery is possible aici, deja disbelieve, this rally will fail like all the others, bla bla bla. Dăm aici doar ca să vedem istoria, că și Bitcoin a trecut prin etape similare aici. Diferența e că de obicei, pe raliurile astea și ETH mai performa spre all-time high. De data asta pare că ai un lag mai mare decât în ciclurile precedente. Adică cel puțin momentan vedem. Bitcoin totuși, ca să facem lucrurile fair, că nu numai ETH a avut lag și Bitcoin a avut lag masiv în spatele bursei americane. Vă puteți uita și voi să vedeți. Adică istoria arăta cum bursa americană urca și Bitcoin făcea all-time high. Nu s-a întâmplat. A fost un pic diferit. Bursa americană făcea all-time high după all-time high după all-time high. Bitcoin absolut nimic, nici măcar all-time high, lateral absolut nimic, rect, sus, jos, nimic. Și apoi all-time high și apoi a ajuns la nivelul bursei americane 1618, dar nici măcar încă nu e la nivelul ăla. Tot e lăguit în continuare dacă te uiți la zonele între Bitcoin și bursa americană, ok? Mai am nevoie de niște apă aici. Bun, deci dacă te uiți la BTC aici, cam asta ar fi zona. Cam asta ar fi zona, belief, poate trill, rămâne de văzut, dar zonele astea de aici. Înainte de zona de euforie care ar putea veni, țări care adoptă în continuare Bitcoin, care, multe, rezerva de Bitcoin, poate o dă în mai, înainte de acea conferință în care și eu și CryptoES vom fi prezenți în Las Vegas, adică mai ai zone în care poți să creezi euforie aici, tăieri de dobânzi, adică mai ai zone în care poți crea regiunea asta de aici. Acum, bun, deci ETH pare aici din punct de vedere structural în disbelief, masiv. Mulți dintre voi ați confirmat asta deoarece începe să nu mai credeți și vă puteți confirma singuri zona asta de aici de disbelief, ok? N-am ajuns încă la hope recovery is possible, aici poate a fost un pic la un moment dat, dar nu, aia zice că am avut depression și apoi stăm într-un disbelief sau poate regiunea asta de aici. Ar putea fi și teoria că am putea fi în hope aici, în care în hope, dacă observați, dacă dăm zoom, ai o zonă de genul ăsta. Ai o zonă de genul ăsta în care totuși faci minime în urcare. Totuși prețul nu se mișcă atât de rapid. Deci, ETH, Hope sau Disbelief, cam în zona asta de aici. Ok, altcoin-urile restul, unde sunt? Unde sunt? Păi e destul de clar, adică... Sau dacă se termină războiul, corect, ar putea fi o euforie. Dacă se termina războiul, s-ar mai degaja un pic, chiar după tarifele astea, un pic această zonă de trade internațional și cu Europa, și cu Rusia, și cu toate zonele astea. Deci ar putea să echilibreze un pic faptul că Trump a pus acele tarife. Da, vedem, mai e. Bun, deci ne întoarcem. Unde sunt celelalte altcoin-uri? Păi nici nu cred că trebuie să vă zic unde sunt celelalte altcoin-uri. Adică celelalte de utility. Unde sunt celelalte altcoin-uri de utility? Dacă depression ar fi aici ceva real, ar fi în altcoin-urile de utility, corect? Adică toată zona asta de aici ești în altcoin-uri de utility în momentul de față, depression, peste depression și când crezi că ești de depression, urmează depression pentru ele. Știi că era și graficul ăla că continuă depression, te-ai trezit, tot depression. Ești ca în Inception, știi? Ești într-un vis, într-un alt vis și în același vis tot depresie e. Ok? Imediat. Nu-ți mai trage nasul atâta. Păi dacă nu mai trag nasul, știi ce se întâmplă? Nu mai poți să respiri și apoi leșin. Și dacă leșin, nu știu, ce crezi că se întâmplă mai departe? Crezi că o să vină cineva să mă salveze? Sau? Hai să vedem. Leșin, știi? Adică leșin și ce se întâmplă mai departe? Bun, stai așa să-mi suflu ca să nu mai mă înjure lumea la asta, știi? Adică gata. Fii atent acum că e mai bine, mai deschidem aici. La mulți ani pentru Daniel Niță, nu mai avem șampanie, nici n-are rost. Adică facem șampanie când face ETH din nou 4000. Sărbătorim atunci. Da. Leșin aici pe live. Trebuie să schimbăm titlul. A leșinat Daniel Niță. Asta că am capitulat. Eram acum 5000 pe live. Băi, Daniel Niță nu se capituleze, mă.
nici nu o să fie lichidat, nici nu o să capituleze. Lichidarea ultima cred că a fost 2019, nici nu mai știu, habar n-am. Iar mi-a întras nasul, mamă, iar mă înjură lumea. Bun, Daniel, oprește-l că se duce la 100 de K iar. Păi și ce dacă se duce la 100 de K? Să se ducă. Să se ducă, tată, dar am apucat să cumpăr Chainlink, că să aici cu voi pe live. Să mai cadă un pic. Nu, eu zic că mâine la deschidere trebuie să mai cadă un pic, adică trebuie să mai aibă un pic aici. Trebuie să mai aibă un pic aici. Cât a fost? 969. Gata, mă, vine altcoin season. Am pus-o. Am pus-o aici, fii atent să vezi rebound de la piață. Imediat, mai departe. Cu răceala ești în depression sau în disbelief? Nu contează răceala. Mă drecu de-astea. Răcit. Dacă pot să mă târăsc până la laptop, intrăm live. Nu e niciun fel de problemă. La cât e Chainlink? Păi aș vrea să, nici nu știu, aș vrea să mut niște monede pe care le mai am în Chainlink. Și dacă se duce sub 20 o să mai iau. Cred că se duce în 100. Cred că se duce în 100 plus. Bun, dacă ne uităm pe piața aici, pe 1 hour, ia uite mă, vezi? A venit verdele mai devreme decât era preconizat aici. Nu am încredere în acțiunea de preț de weekend aici. Vedem săptămâna viitoare. Vedem săptămâna viitoare aici. Uite, aproape de sub 20 Chainlink aici. Foarte, foarte aproape. Pengu nici nu știu dacă mai trăiește. Pinguinul mai trăiește. E prea cald pentru el să mai trăiască. Fetch 0.85 s-a dus la 0 aproape aici. Hype sub 20 nu e, să ține destul de bine. Pengu să ține bine. OM nu mai zic, $5, ce să zici, da? El n-ai cum să te atingi. Etena 0.6 aici, hai cu ea mai jos. Mai vindeți și voi niște Etena, mai vindeți niște Chainlink, că nu mai aveți nevoie. Hai să vă zic așa, vine cea mai mare criză financiară globală. În următoarele 3 luni Donald Trump va taxa, inclusiv România o va taxa și va pune taxe inclusiv pe fiecare teren. Va pune taxe și pe coif, dacă îl găsește, va taxa tot. Asta înseamnă că toată economia globală va pica în zona de super mare recesiune. Și acum vindeți Chainlink, ok? Că trebuie să mai cumpăr un pic. Ce-am făcut o rimă. De câte ori am auzit că vine cea mai mare recesiune din istorie, păi îmi vindeam Bitcoin, nici nu mai ajungeam în fața voastră acum. Îmi vindeam Bitcoin-ul și îmi vindeam și ETH și criptomonede în fiecare săptămână, în fiecare lună sau odată la 3 luni. Bun. Deci vreau să văd ce până se termină, vreau să vină o balenă să vândă Chainlink. Să-l văd la 15 dacă se poate. Bun. Mergem mai departe. WIF. Nu mai pot să mai vorbesc. O să te scoată din context. Undeva mă doare. Să mă scoată din context. Nu-mi pasă. Nu-mi pasă, bun. Mai departe, SPX-ul crește. Pe asta nu mai vreau să mai văd. Vreau să dispară de pe fața planetei dacă se poate. Ce fac foarte rău cripto. Aceste meme coinuri inutile, la urma urmei în final. Inutile, sug lichiditate, iar retail-ul ca fraierii se duc după fentă, ca de fiecare dată în pampurile market makerilor din zonele astea aici. Nu e niciun fel de problemă. Lasă-mi pe BlackRock să acumuleze Ethereum, Bitcoin, Link, Etena. Aia ne interesează. Hai să ținem niște WIF, că e frumos, are căciuliță. Nu e niciun fel de problemă. Și cum s-o duce ăsta spre 0, atunci să vezi ce frumusețe. Bun. Da, nu cred că e acum. Deoarece nu suntem în zona de hype încă masiv, chiar dacă poate nu pare că va mai veni vreodată acea zonă. Aveai să ține și el destul de bine. Bun, unde rămăsesem aici, da? La Wall Street cheat sheet, aici, în regiunea asta. Bun, dacă astea sunt aici, în regiunile astea de jos, vai mama lor, iar ETH și undeva pe aici, în range-ul ăsta, iar Bitcoin e undeva pe aici. Acum, mai avem desigur meme coin-urile. Din punctul meu de vedere, meme coin-urile ar trebui să fie pe aici. Anxiety denial. În regiunea asta, la fel și agenții. Și imediat ne uităm la ei. Avem anxiety. Why am I getting margin calls? Aici. This dip is taking longer than expected. Acest dip ține mai mult decât m-am fi așteptat. Ăștia, îți dai seama, dacă ai vorbit cu cineva care tranzacționează meme coin-urile, asta ți-ar zice.
Acest dip ține mai mult decât m-am așteptat. Denial. Investițiile mele sunt cu companii grozave, cu meme-coin-uri grozave, mari, cu capitalizări mari, se vor întoarce. Sunt absolut sigur că se vor întoarce. Și apoi, desigur, ar putea urmea panica. Shit, everyone is selling, I need to get out. Capitularea, aici anger și apoi ar putea fi un switch în partea de depresie majoră pe următoarea perioadă pentru meme-coin-uri și AI și întoarcerea la utility, care utility să facă același lucru care a făcut AI-ul până acum. De ce? Păi, investitorii ce zic? Sunt două tipuri de investitori în momentul de față, cei nemulțumiți de performanța altcoin-urile pe care le au și zic așa, nu le mai țin pe astea, le vând pentru Bitcoin deoarece doar Bitcoin, asta am mai văzut, nu e nimic nou pentru mine, am mai văzut asta și în trecut, de fiecare dată când lumea este nemulțumită de altcoin-uri, zice, dacă aș fi cumpărat doar Bitcoin, data viitoare nu cumpăr decât Bitcoin, vând tot pentru Bitcoin. Când ajungi în sfera aia, deja trendul e aproape de final în materie de, în orice ai vrea tu să muți, ok? Cum era trendul cu monedele vechi în monedele noi. Ai mutat din monede vechi în monede noi, ca TIA, minus 90%. Iar cele vechi au început să pompeze, ok? La fel și cu meme-coin-urile. Nu vreți meme-coin-uri? Market makerii l-au pompat la infinit, deoarece retail-ul nu era atașat de partea de meme-coin-uri. Acum retail-ul ce zice? Vindem, ca asta am zis, vindem pentru Bitcoin sau vindem pentru agenți de inteligență artificială, pentru meme-coin-uri, ce să mai cumpărăm. Și dați seama că trendul ăla e pe final, în momentul în care toată lumea se duce acolo, se face exit liquidity, adică se fac pump-uri de exit din zona respectivă, ca de fiecare dată, ok? Bun. Bun. Deci, dacă ar fi meme-coin-urile și cu agenții, ar fi aici. Hai să ne uităm la un agent, ca să confirmăm. De fapt, hai să ne uităm la mama agenților, unde era, imediat. Ne uităm la Virtuals, desigur. Am făcut un video special pe Patreon pentru agenți și uite că Virtuals vine spre zona aici reliefată. Vi le arăt doar pe Virtuals. Ok. Virtuals foarte aproape. Acest video era făcut de aici, din 1.9, din range-ul ăsta, dar mai vorbit de Virtuals de când era pe aici. Am zis, pică sub regiunea, s-a dus în cap. Am zis, nici dacă mai plăti, dacă mai ți simte, n-aș cumpăra Virtuals aici. În niciun caz. Bun. Dar, dacă e Wall Street Cheat, zi-mi tu. Ia. Zi-mi tu dacă așa e sau nu. Ia, pune Wall Street, hai să punem aici Wall Street Cheat. Ia stai aici. Bam. Imediat. Ia. Unde suntem, sir? Where are we? Păi ar putea să fie complacency. De fapt, cred că ăsta a fost complacency. Deja odată ce ai picat sub regiunea asta, intri în anxiety denial aici. Pentru asta nu înseamnă că nu o să mai ai bounce-uri de aici, dar asta am și zis, anumite zone de swing aici pentru Virtuals. Adică ar putea face din regiunea asta de aici, din zona asta de 1.4, 1.14, ar putea să facă un bounce aici în 2.2, adică foarte, foarte simplist vorbind. Și de aici ar putea să fie 58% bounce din range-ul ăsta. De aici la fel, din 0.6 îți mai reacumulează aici range-ul ăsta un pic, bam, mai face un dump, îți mai face un bounce de aici, nivelul superior. Ceva similar ar fi TIA, dacă e să te uiți la un nivel de, că mulți ar zice TIA, tot așa e nivelul ăla de sus. Nu, TIA este în zona de depression, anger, depression, în zona de jos, dacă te uiți. Același lucru și aici. Bam. Aici a fost zona de, dacă ne uităm pe weekly un pic aici, cred că ne-ar ajuta. Da, aici posibil disbelief în regiunea asta, cred că ăsta a fost disbelief, aici s-a retestat range-ul ăsta, s-a dus mai jos, încă un bounce de aici apoi. Îți dă aici ortul, îți dă ortul. Dacă ar fi TIA pe Wall Street, poate n-ar fi în zona aia de depression, ia să ne uităm. E complicat cu ceva ca TIA aici. Ar putea fi capitularea în momentul de față. Ar putea asista de-abia la capitulare și apoi reacumularea în lateral aici pentru TIA, care ar putea arăta ceva de genul ăsta și apoi remontada aici în nivelurile superioare. Vedem. Nu mă grăbesc nicăieri în materie de TIA. Vedem ce preț mediu pot să scot. Asta mă interesează aici la TIA. Dacă te uiți la ceva ca Virtuals, da, Asta aici. Pică un pic bula. Cu toate că nici aici market makerii au dus-o până în range-ul ăsta. Ar trebui să fie destul de bullish ce s-a întâmplat cu DeepSeek pentru acești agenți de inteligență artificială. Dacă mă întreb pe mine personal. Deoarece ai
un lider mare care a acaparat piața, așa acum ceilalți să uite și pe zona mai descentralizată un pic aici. Iar DeepSeek ar trebui să ajute aceste protocoale la nivel de a le face mult mai bune, la un cost mult mai redus. Și ar trebui să fie excelent pentru agenții ăștia de inteligență artificială și ceva ca Virtuals. Dar nu contează asta, ci contează market making-ul. Ce, ăsta a fost natural aici? Păi uite de aici, ăsta a fost natural? Nu, îți dai seama. Market making-ul ăsta trebuie la un moment dat să închidă. Mai devreme sau mai târziu aici, pe zona asta. Că n-a fost natural nimic aici pe urcarea asta. Cum nu o să fie natural nici asta, ok? Bun. Asta e interesant cât de cât. Ajunge într-o zonă interesantă. Hai că nu vă mai arăt. Asta ajunge într-o zonă interesantă ca și potențial de risc. Aici Griffine ăsta ajunge în regiunea de 0.13, un bounce aici n-ar fi exclus. Ai ceva potențial aici în momentul de față pentru poziții de swing, pentru ceva poziții, să zicem poate un spot aici în regiunile astea. Adică sunt destul de bune oportunități în momentul de față, ok? Ai e mișto, ok? Ava. Am mai auzit de Ava. Da, nu pare așa mișto. De la graficul ăsta e foarte greu să poziționezi ceva aici. Foarte, foarte greu. Foarte greu. Ava AI. Ava AI. Mai e pe altceva. Nu știu, un MXC. Nu-mi place. Nu-mi place. Cât timp a stat sub 100 de K, să știți că suntem bearish pe toate monezile. Nu neapărat. Asta e o presupunere. Hai să ne uităm un pic la dominanță. Aici ne uităm și la Bitcoin un pic mai extins. Ne uităm un pic la dominanță care e din nou shoot up în 60. Peste nivelurile astea să ne uităm sau? Nu peste nivelurile astea de aici. Era foarte, foarte frumos să vină să-ți găsească rejectare de aici. Ți-a găsit suport aici, am mai încercat range-urile astea de aici. După ce Jerome Powell, după ce și tarife, după ce și astea ne-a dat în cap cu toate la rând, dar pare din nou exagerare aici în materie de dominanță, exagerare, oamenii bagă în Bitcoin când le frică la buză, că le ia piața gain-urile și bagă pe BTC-ul. Aici, PTSD. Bun, regiunea superioară, iar market makerii împing, îți dai seama, spre zone de extremă. 67, bullish pentru alți 59,7 și apoi 58,6. Rămâne de văzut aici. Momentan absolut nimic. Bounce de la ETH și BTC, imediat ne uităm dacă. Da, a făcut un mic bounce de aici din nou, ETH BTC. Pare că încearcă aici din răsputeri să țină nivelul ăsta. Nu sunt ușoare perioadele astea de poziționare, dar și cele mai bune din punctul meu de vedere per risk reward, adică asta e cele mai bune momente în care dacă ți-ai drămuit și ai lichiditate poți să poziționezi ceva pe piețe. Acum da. Bun, azi de UST.D ce face aici? Bun, vă ajută Baba nu știu 2,5 Baba nu știu ce zice Nikon aici. Bun, UST.D, da, un bounce aici din nou n-a putut aici să spargă nici de data asta regiunea de 3,79. Face aici o remontadă, acum a făcut dolarul, cum a făcut DXY-ul din bottom din nou, să ducă în regiunile superioare. Dar nu văd că se poate întâmpla aici. Vedem ce se întâmplă în range-ul ăsta, am putea nici range bound aici. Nivel superior 4,5, nivel inferior 3,7 momentan. Nimic de zis aici din punct de vedere al dominanței USDT, încă arată bine dacă te uiți la weekly pentru tauri. Pentru tauri, da. Arată bine în continuare pentru tauri aici. Am mai avut și aici o răscoală un pic. Întrebarea e dacă mai faci data asta ceva de genul ăsta similar. Dacă îți începe un trend ascendent aici și apoi iarăși îți pică după. Din nou, apare chestiune de timp în continuare. Nu-ți bearish nici data asta, chiar dacă piața arată poate cum arată. Nu mă impresionează aici în momentul de față această corecție. Vedem săptămâna viitoare dacă mă impresionează până miercuri. Momentan nu, pare că ești din nou în zonă de acumulare pentru multe altcoin-uri foarte, foarte bune aici, la prețuri foarte, foarte bune. Bun. Ce ar mai fi? Total 3-ul poate ar fi să ne uităm aici până să rămân fără aer.
până să rămân fără aer, o oră și 46 de minute, ne-am ținut bine până acum. Total 3 absolut nimic, s-a întors din nou în bottom, aici cu un minim, poate week-ul ăsta un pic sub precedentul, ceea ce nu vrei neapărat să vezi, dar weekly în continuare îți dă speranțe. Îți dă speranțe atât timp cât ține 783. Range-urile astea două de aici, 790, da, 789 până în regiunea de 844. Atât timp cât ține range-ul ăsta, poate să-ți reacumuleze aici o perioadă până când să-ți facă din nou leg up. Același lucru și aici, destul de bine în continuare trend up. Pe asta. Bun, Arbitrum, da, îl țin sub observație. Deci țin sub observație așa, Chainlink, ca să facă aici din nou o recapitulare micuță. Țin sub observație Chainlink-ul, n-a putut să spargă niciuna de 26 aici, să spare range-ul ăsta. Întrebarea e dacă vine să-ți retesteze nivelul ăsta de aici, poate 19, poate zona de 18. Voi fi cumpărător aici pentru Chainlink, dacă se duce și în 12, 13, 15 ar fi și mai bine, dar nu știu dacă vedem asta momentan. Aici. Ne uităm și la închiderea de weekly, desigur am început februarie, o nouă lună, ne uităm imediat. Un big like, mersi Marius, apreciez. Vedem regiunea asta de aici 1869 relevantă pentru Chainlink. Momentan o închidere slăbuță de săptămână, dar nu execrabilă. Execrabilă ar fi sub 19.7 aici, regiunea asta de jos. Monthly-ul continuare bine, dacă te uiți la link aici, poți fi bearish pe așa ceva. Odată ce să spare regiunea asta, ți-are acumulat aici range-ul ăsta, absolut nimic. Hai să ne uităm pe Bitcoin la monthly. Pe Bitcoin la monthly, 2 secunde, imediat revin. Bun, am revenit. Apropo, nu pot să... n-am nici miros și nici gust de 5 zile. Mi se pare ceva un pic... N-am mai experimentat așa o perioadă lungă fără gust și miros și am avut COVID în trecut, dar n-a avut impactul ăsta. Nici știu dacă e COVID, probabil nu, habar n-am. Dar să am 5 zile, 0. Adică 0 gust și miros, e foarte interesant din multe perspective, adică îți dai seama, adică 0, pur și simplu, orice aș mânca, n-are niciun fel de gust. De exemplu, am mâncat, nu știu, o prăjitură, am mâncat absolut nimic, ziceai că mănânc plastic, dar nici cred că și plasticul avea un gust. Ziceai că mănânc nimic. E interesant, dacă n-aș fi avut gust niciodată, probabil până acum aș fi avut six-pack, deoarece de ce aș mai mânca? Vezi asta, te scoate din matrice, zici, bă, de ce ai mai mânca dulce? De ce ai mai mânca, nu știu, prăjitură? De ce? Adică n-are niciun folos, mai bine mănânci, nu știu, altceva, brocoli sau ceva mai sănătos. Mi se pare ciudat din multe puncte de vedere, experimentând asta de vreo 5-6 zile fără să am nimic, absolut nimic, nici dacă aș fi luat un sconx de pe stradă să doarmă cu mine, bă, n-aș fi simțit absolut nimic. Zero barat. Nu știu dacă ați mai experimentat până acum, dar e ciudat din multe perspective. Adică în trecut mai aveam ceva, adică bă, mai simțeam. Când beam ceva, mai simțeam ceva, știi? Adică un pic acolo care era de gust. Acum absolut nimic e. Da. Și îți spune întrebări. Zic, bă, de ce să mai mănânc eu prostiile astea, știi? Dacă n-ai avea gust, că le mănânci de plăcere, nu? Că îți dă plăcere, îți dă dopamină. Nu mai ai dopamina aia în creier. Și atunci, îți dă seama că toți am fi fit, am trăit 150 de ani dacă n-am mai avea gust. Deci gustul și mirosul pare că este în detrimentul nostru, cu toate că el a fost inventat pentru a te feri în trecut, nu știu, de anumite chestii mai nocive, nu? Că le miroseai, le gustai și atunci ai, mamă, ăsta nu e bun pentru tine. Deci au și ele rostul lor, dacă e să o iei așa. Dar în societatea asta poate un pic mai puțin decât avea când era omul și vâna și se bătea cu ursul și cu leu în trecut. Bun. Etena a început să mă distrugă. Etena? Păi ce a făcut Etena? De ce te-ar distruge? Dacă s-ar duce la un cent, atunci te-ar distruge. Ai cumpărat prea sus Etena sau care e problema? Dacă îți place Etena, e momentul. Crezi că mai stă ETH și în zona asta o săptămână, 2? E posibil să mai stea o perioadă. Ajungem și la imediat.
Nu era închisă bursa în weekend, nu e normal să țină bine SPX. Nu este, dacă te uiți pe Bubbles, SPX este un meme coin, este SPX 6900, habar n-am, whatever. Este un meme coin. Nu este bursa americană. Bursa americană e închisă, se deschide mâine la ora 4:30. Etena e pe plus încă, da, pentru cine a luat-o bine, pentru cine a luat-o mai sus, poate nu e pe plus, dar pe plus, da, și dacă e pe minus, dacă îți faci temele, tot poți să scoți bine din Etena. O să propun la CCR să anuleze și mirosul, te rog frumos, ar fi excelent. Bună seara băieți, Cristina, bine ai venit. Bine ai venit pe această zonă de corecție pe cripto, din nou, here we go again. Apropo de guest, când mai ajungeți în România, hai la Brașov, primul burger făcut cu carne de urs din România. Wow, carne de urs! Numai pasta nu mâncam, dar cred că acum ar fi momentul. Bun, am dramatizat, sunt încă pe 30%. Încerc să mai iau. Dacă vrei, nu te obligă nimeni să mai iei. Fet, ne uităm imediat pe el. Bun, vă arăt aici butonul de like. Facem live-urile astea constant și nu ne vom opri. Urmează și sezonul 8 sezoane. Aici aveți butonul de like. Aici, bam, imediat sub. Aveți desigur aici tot de la Patreon. O să aveți discounturi mâine în Patreon, desigur că este ziua mea. O să aveți discounturi aici și pentru, nu știu, și pentru tot anul, dar și pentru tier individual. Aveți aici danielță.ro, aveți XFI, aveți mega discount la NordVPN 72%, acțiuni ETF-uri pe eToro. Discutăm imediat și despre acțiuni. O să fac un video separat și pe partea de acțiuni. 5% reducere la Crypto Expo. Găsiți aici cod Daniel 50. Ne vedem în martie. Ne vedem în martie, legea trezor și desigur Discord-ul. Dați pe Discord aici. Aveți Discord-ul. Telegramul nu prea stau, dar în Discord mă găsiți destul de constant. Bun. Deci am mers bine până acum live-ul. Pare că Bitcoin din nou a dat înapoi, a avut un pump fake și acum dă înapoi. Este sau ia să ne uităm un pic la el, vedem ce face aici. Cât a fost? A fost 98,5, aici nu s-a dus? Sau nu era 99 mai devreme sau pe Coinbase n-am primit nu știu unde ne uitam. Îl văzusem la 99, sincer. Sau cumva o iau razna, era 98. 98,6. Știu, îl văzusem la 99 undeva. Cred că o iau razna. Nu știu dacă mai prindem următorul live. Bun, vedem că aici pe Coinbase a fost undeva la 98,659. Aici în ultimele 25 de minute. Nu, uite, a fost 99,3. Ia, pe 2. Da, mă, nu luasem razna, uite, așa e. A fost aici la 99,4 și apoi a corectat. A corectat destul de rapid. Deci pe Binance era, ia, BTC-USD, cred că ne uitasem pe Binance. Ia, da, mă, pe Binance, ăștia ți-am zis, fac manevre aici, uite, 99,5. Deci noi au razna, prindem și următorul live, deci este bine. Momentan sunt ok. 99,5 a fost aici BTC-ul și acum e 99,2, dar pe Binance, că ăștia dau prețurile mai mari, au pus și ei tarife. Binance a pus tarife pentru piața de criptomonede. Bun. Te interesează e-gold? Nu. Am o mică parte, cred că 1 și un pic la sută în portofoliu e-gold. Hai să ne uităm la e-gold. Dacă toți suntem aici. Nu, am prețul mediu 30 și un pic aici nivelul ăsta. Singurul mod în care mă va interesa e-gold e dacă sparge nivelul de 22, se tranzacționează 17-15 nivelul ăsta. Atât. În rest nu mă interesează la e-gold absolut nimic. Nu știu dacă o să o trec pe e-gold în link, rămâne de văzut, dar momentan nu mă interesează la zona de acumulare momentan. E-gold Nexol, foarte greu să fie Nexol, adică foarte greu. N-au lichiditate, uite-te în grafic. Au găsit un pic aici, atât. N-au, asta cripto e un joc de lichiditate, uite la Solana ce s-a întâmplat aici. N-ai lichiditate, nu te duci. Aici selling pressure a avut doar aici. Aici zero selling pressure. Ce au făcut aici de s-a întâmplat asta? Păi au acumulat moneda OTC. Nu? Asta s-a întâmplat aici. Cine a vrut să vândă, a vândut OTC. N-a vândut pe market. Și când au vândut pe market, aia și-au blocat monedele, s-a întâmplat asta. No selling pressure, nici nu ai nevoie de volum extrem de mare. La e-gold n-ai. Ai selling pressure, ai tot ce vrei aici în continuare, dacă te uiți aici, iar nu ai demand nici măcar OTC momentan. Asta nu înseamnă că nu se poate schimba, dar momentan asta e realitatea. Nu ai demand ca să poți să-l duci peste 61. E zona, îl duci peste 61,
piața singură ți-l va duce în 196 sau 150, 135-150. Până când nu urci aici. De ce nu poți să urci aici? Păi aici îți dai seama că traderii de pe Binance poziționează, dacă v-ați uitat în order book ce se întâmplă când e-gold tranzacționează zonele astea superioare, o să vedeți cum apar sellerii. O să vedeți cum apar orderele de sell aici și shortatul acestei monede din regiunea asta. Și de asta. Nu mă mai duc la dentist, iau TIA. De ce, Marius? Vrei să stai cu durere? Vrei să stai cu două dureri? Așa măcar o rezolv pe una, știi? Și a doua vezi mai departe ce se întâmplă. Așa rezolv o durere. Așa o să rămâi cu două. Și cu dintele și cu TIA. S-a dus Benny după lichiditate prin SUA, cerșește pe acolo. Nu ce că cerșește, bă, omul încearcă. Adică dacă n-ar încerca, ce vrei să facă? Să nu facă absolut nimic, atunci ar fi și mai rău. Măcar încearcă ceva, știi? Asta e. Cum se pare graficul de la Lido? Daniel, ce alege dintre Gold și Link? Link. Link aș alege în momentul de față. Dacă se schimbă ceva, vă zic, dar momentan aș alege Link. Bun, păi asta face, rezolvă cutia, rămâne cu dintele, asta zic. Bună Daniel, la mulți ani, mersi. Reza Atom mai revine anul ăsta la 10? Da, e probabil. Hai să suntem un pic la Atom aici. Atom. Minus 11% înapoi în zona de 5. Nu zici că n-am mai fost aici. Ce-mi place că ai niște volume aici, sellerii mici, adică destul de mici aici pentru Atom. Nu există, nu prea, la monede de genul ăsta, cine a vândut până acum, nu mai vinde niciodată, adică cine n-a vândut până în range-ul ăsta aici, după ce a stat atâta timp până nu mai îți vinde aici. Adică ăsta are deja o bază de holder, cum a avut și Cardano, cum are și Polkadot, de exemplu, nivelul ăsta de aici. Dacă te uiți și la DOT, același lucru. Nu mai are cine să vândă, adică, na, 5.28. Stă în lateral de cât timp? Ia să ne uităm. De aici, de 113 săptămâni. 113 săptămâni. Aici, până în 24 februarie ar trebui să vezi o remontadă. Altfel, îl declarăm mort și îngropat la baltă. Măcar ai niște volum aici pe el, spre deosebire de altele. Deci nu, ăsta ce să mai... A mai fost aici, nu face absolut nimic. Dacă pui Wall Street și tu ești încă în groapă. Ești încă pe groapă. Ești încă pe groapă. Ia. Iată-l. Ești încă pe groapă. Măcar ești în lateral. Adică aici. Adică aici. Buf, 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 buf. Ce o zonă o fi asta? Păi cred că zona asta de depression. Ar putea urma un disbelief. Cum ar arăta un disbelief? Așa ar arăta un disbelief. Deci ăsta ar fi un disbelief. Regiunea asta cu un dump sub 10. Ar fi un 16. Așa ar arăta disbelief și apoi restul ar fi istorie. Ar fi cam așa ceva. De la Polkadot. Dar trebuie să facă februarie-martie. Dacă nu, complicat. Complicat aici. La mulți ani îți doresc că portofoliul tău mai facă măcar 5x în 2 luni. Să facă măcar 3x și sunt foarte bucuros. Bun, hai să vedem ce super chat-uri au fost. Dar întâi să facem Bitcoin. Bitcoin 97.981 pe Bitfinex. Bun, avem ceva selling pressure aici. Avem, s-au speriat câțiva aici. Sau market makerii de pe Binance s-au speriat și alții. Bun, nu pare că week-ul ăsta va fi minimul și e posibil mâine să mai ai încă o incursiune, măcar aici. Măcar 96.1, poate regiunea asta de aici de 94.7, rămâne de văzut. Ok, unde se va opri BTC. Problema e că ți-a găsit din nou rejectare de 106.000, ți-a spart din nou regiunea de 102.000 și ți-a spart și zona foarte bună de 98.000 de suport. De obicei, când pui sub 98.000, ai traiectorie după cum observi aici. Ba, aici s-a făcut Wix în 88.000, aici s-a făcut 94.000, aici s-a făcut 92.000.
Aici s-a făcut din nou 92.000, dacă te uiți. Deci din nou ar putea fi 94-92 ca și target pentru mâine, unde vine și din nou lichiditate aici, în regiunea asta de jos și ești din nou în același chop. E și gluma aia. Repetăm din nou ce s-a întâmplat anul trecut. Repetăm asta. Buf. Încă 7 luni. Încă 7 luni până când retail-ul give up de tot. Adică încă 7 luni aici, încă 7 luni aici, încă o mutare 950.000 după și o repetăm așa la infinit. Până când retail-ul dă bir cu fugiții și nu mai aude nimeni de el niciodată. Okay? Nu m-ar șoca, dar nu cred că o să facă aceeași mutare de 7 luni. Posibil să mai facă, nu știu, o lună, hai 2. Aici până în martie. Ceva de genul ăsta pentru BTC. Dar nu cred că mai vedem gen până în septembrie. Acela sideways aici. Din nou, cel mai relevant, cred că rămâne asta. Poate o zonă aici, din nou încă un maxim și vedem ce se întâmplă aici, în 120.000. Cu al treilea top. Al treilea top ar putea fi cel mai periculos pentru BTC aici, în regiunea asta. Okay. Foarte important să ținem zona asta ca suport, să nu testăm acum CME Gap. Arthur Hayes, fostul CEO de la BitMEX, pentru cei care știu ce este BitMEX, printre primele exchange-uri de cripto în care puteai să faci futures prin 2017-18. CME Gap-ul care vine 77-78 de mii n-ar trebui acum. Nu ar trebui acum atins. Dacă îl atinge, reevaluăm un pic povestea. N-ar trebui, iar bear-ul rămâne sub zona de 69-66. Adică dacă revine aici, putem vorbi de bear, dar desigur aici te aștepți la un bounce mai mare. Azi de EMA-urile pe BTC, la nivel desigur de daily, în continuare n-ai atins 100 EMA-ul. 100 EMA-ul care de obicei îl atingi și noi vorbeam de el, era foarte frumos să-l ating aici. Era foarte frumos să-l ating aici, nivelul de 88.000, care era un target, dacă mai țineți minte. N-a fost să fie. Dacă uităm în trecut, l-am mai atins și aici. Am mai făcut povestea de acum 2 luni, când vă arătam 100 EMA. Bun, acum 100 EMA-ul vine 92.000. Într-o regiune cât de cât bună de suport aici. 92.000 n-ar fi exclus, 100 EMA, un pic sub 100 de EMA și apoi să dea senzația bearish pentru piață și apoi remontada. Dacă vedem pe weekly, momentan weekly-ul intact la nivel de EMA-uri. 9 EMA, trendul bullish, macro, 21 EMA, în continuare bullish, dar intermediar. 55 EMA, poți să te gândești la bear market, care vine momentan la 71.000. N-ai vrea, n-are ce căuta momentan acolo BTC-ul, aici ar putea, nu zic nu. Ar putea, dar nu trebuie neapărat și n-aș vrea să se ducă acolo momentan. Cel mai indicat, poate mâine la ceva panică la deschiderea bursei 92-93, remontada până miercuri înapoi range 97 și apoi să punem bottom-ul pe data de 7 la șomaj. La șomaj. Hai să ne uităm la șomaj. La șomaj probabil nu vom vedea mari surprize de data asta, dar în martie vom vedea. Dacă ne uităm, dacă vedem și acum surprize, e periculos. Non-farm payroll și cu non-farm și cu unemployment rate pe 7 vineri. Vinerea asta e? E vinerea asta, nu? Ia, stai așa. Da, e vineri. Dați desigur subscribe și dacă nu ați făcut asta deja și clopoțelul, că e posibil să avem live aici. Deoarece e posibil săptămâna viitoare să avem un bottom aici la non-farm payrolls până pe 7 în regiunea. Deci asta mi se pare important. 4,1. Ce vrem să vedem aici? În sus. Vrem să vedem 4,2, 4,3, dar nu peste 4,4, 4,5 în niciun caz aici. Iar non-farm payroll se așteaptă forecastul 205.000, vrem să vedem sub. Și atunci jucăm. Iar la inflație, cealaltă săptămână în care din nou o să avem live, asta clar că este miercuri, dar probabil după inflație, avem corul aici și simplu, iar Fed, stai că vorbește și Jerome Powell după. Interesant. Poate dăm drumul pe la 6? Vedem când vorbește Jerome Powell aici, nu știu, în fața cui vorbește, dar rămâne de văzut. The Federal Reserve kept the Fed, ok. Nu știu unde vorbește, dar vorbește. Deci miercurea cealaltă, inflația vrem să o vedem în cădere sau stabilă și vedem ce zice Jerome atunci în materie de ce s-a întâmplat cu Trump.
Bun. Deci pare că nu s-a terminat încă durerea. Pare că mâine ar putea fi încă o zonă în care am putea vedea regiunea de jos aici pentru BTC. Dacă ne uităm la oscilator, ce vedem? Ce vedem? Vedem că RSI nu ne ajută extraordinar pe weekly. Am putea vedea regiunea de 58.9. Imediat vă arăt cum arată februarie de obicei. Și pentru ETH și pentru BTC, iar monthly ar mai putea avea ceva corecție. Deci te duce cu gândul că da, zona de 92.000 ar putea fi testată chiar mâine. Dacă te uiți pe 12 ore, 200 moving average, 92-93. Deci da, ar putea găsi regiunea asta de aici, dar din nou mă aștept la un bounce puternic din zona aia de 92-93. Vreau să văd weekly-ul ce ne zice. Weekly un pic aici, seller in control pe termen scurt. Monthly-ul cum a închis? Cum am închis această lună ianuarie? Bine, putem să vedem la 102.000, cea mai bună lună închidere forever pentru BTC din istorie și acum asta găsim corecție. 96.000 ar trebui să nu închide sub. Hai să ne uităm cum arată acum și vă arăt imediat cât mai pot. Bitcoin monthly returns. Florin, dacă ai lăsat ordin pentru 92.000, unde e stop loss-ul? Sau zice, a zis Daniel Niță 92.000 și dacă se duce în 86 și te lichidează și apoi se întoarce la 98, zici că, aoleo, Daniel Niță-i dă vină. Este? Sau așa, Mexican President Sheinbaum says US has grave problems with fentanyl addictions. Da, au probleme cu adicția de fentanil. Înțelegem, așa mai departe. Mexican President says tariffs orders by US on all Mexican goods will hit on tied states with higher prices. Correct. Tells Mexican living in the US that if they want to return to Mexico, they will be received with open arms. Ok. Pare că face niște declarații președintele Mexicului aici. US has done nothing to stop illegal sale of drugs in its own country. Da, US n-a făcut nimic să oprească drogurile care să intre la ea în țară. Deci da. Bun, mergem mai departe. Ce am mai zis? Bun. 25% US tariffs will have grave impact on both US and Mexico economy. Corect. DXY desigur urcă. Iar dolarul canadian, Reg Baby Angel, ne uităm imediat și pe el, să vedem ce se întâmplă acolo când intrăm un pic pe macro. Bun, Bitcoin Monthly Returns, februarie, o lună excelentă istoric pentru Bitcoin, dar pare că de data asta este un pic diferit, având în vedere ce se întâmplă la macro. Dacă ne uităm aici, media este plus 15%. Dacă s-ar păstra acești 15% pentru BTC, ia să ne uităm un pic. Ia să ne uităm un pic aici. 15% ar însemna de aici, ar însemna un 100, da, targetul, 118.000. 118.000 dacă s-ar păstra targetul aici pentru BTC. Ia să ne uităm. Da, cam ăla ar fi dacă ar pune măcar un 15% de aici. Putem să vedem că de obicei, asta nu înseamnă că se întâmplă la fel și în februarie, aici vorbim de probabilități și procentaje. 2021, care e primul an după halving, a fost 36,78. 2016, aici 2017, primul an după halving, care a fost în 2016, 23,7, iar 2013 aici, care a fost din nou anul după halving, aici 61,77 urcare. Deci de obicei februarie e bine. Numai că momentan lucrurile stau un pic diferit la macro de data asta, dar da, bă, e început de februarie. Bitcoin are probleme mai mereu la începutul lunii, că nu e nimic wow. Ethereum și mai bine aici, putem să vedem un average la 17% pe luna februarie, dacă te uiți aici pentru ETH, la fel, printre cele mai bune luni februarie aici, istoric pentru ETH, nu pare nici de data asta. Ok. Nu pare că ar fi momentan, dar mai reevaluăm, desigur, vedem ce se întâmplă până miercuri cu piețele. Dar mai putea vedea aici o escapadă din punctul ăsta de vedere al unei corecții. Pe month, dacă ne uităm la EMA-uri, ai nou EMA în 82.000.
de notat, 82.000 monthly, 9 EMA, îți rămâne macro bine atât timp cât ține nivelul ăsta de 82-83.000. La nivel mai ascendent, mai agresiv, la nivel intermediar ai 65.000 care n-ai vrea să-l pierzi. 65-70.000 desigur care face confluență și cu 55 EMA aici pe zona asta cât de cât pe weekly. Ok, deci monthly o închidere decentă, acum pare că din nou începe bearish, nu zici că și nici luna trecută n-a început excelent, dacă te uiți aici pe week-ul ăsta pe care l-ai văzut la începutul lunii, acum apare că similar traiectoria. Hai să uităm la ETH cum arată pe monthly. Pe monthly la ETH zici că nu s-a terminat corecția aici, ci măcar va mai corecta, după cum vezi, 2657, 2782, doar ce aici 21 EMA. Nu arată atât de fitness pe monthly cum arată Bitcoin, dar ăsta nici în trecut, vedem marele suport vine la 55 EMA, care momentan e undeva la 2200 pentru ETH, a regiunea 2200 care ar putea fi un suport macro aici. Sub 55 EMA, desigur ești în zonă de bear, după cum ai mai observat aici, regiunea de bear. N-ai mai fost sub 55 EMA din 1 ianuarie 2023 aici, deci de 2 ani de zile ai mai retestat data aici. A zice că, din nou, acest 55 EMA, linia verde, se suprapune perfect cu zona de bull market în momentul de față. 2200 este zona de bull market, 55 EMA este aici. N-ai voie închidere de monthly sub regiunea asta ca să rămâi în bull, ok? Atâta timp cât ții 55 EMA, chiar dacă retestezi range-ul ăsta, ești ok din punct de vedere macro aici pe zona de 55 EMA. Destul de ok. Sperăm să nu fie nevoie aici să găsească suport la 2700, 2800, chiar și nivelul ăsta de aici. Bullish pentru ETH 3282, închidere de monthly, n-a putut să stea prea mult, dacă observați linia asta de aici, nici aici n-a stat 2-3 luni corecție, nici aici n-a putut să stea decât o lună și apoi corecție, nici aici n-a putut să stea, deci foarte important pentru ETH să ține mai multe luni 3302, 3303 pentru a găsi un pic puterea pentru mai sus. RSI-ul n-arată grozav pe monthly, zice că mai are probabil corecție până în nivelul ăsta de aici, de poate 50, un nivel foarte important pentru bull, iar weekly-ul pare că mai are și el un pic până în nivelul de 43. Deci am mai putea să mai găsești o corecție aici pe ETH până în range-urile astea, dar de aici un bounce ar mai fi în cărți, iar stocasticul și el se apropie de o zonă cât de cât de bounce de aici. MACD-ul mi se pare cel mai nasol aici în materie de ETH, dar ce ai avut cross, ai și recross în regiunea asta după recross-ul ăsta. Asta nu-mi place, sperăm că să fie un fake out săptămâna viitoare, să avem redresare aici în materie de ETH. Okay? Bun. ETH la 10.000, din punctul meu de vedere tot se va întâmpla. 200 moving average, dacă ne uităm pe weekly, e foarte relevant din nou, 2468. De asta urmăresc foarte mult 200 moving average pentru acumulări de ETH, mai ales când e sub. Dacă te uiți aici 2492, 2500 ar fi nivelul. Sub, istoric, ai avut aici acumulare, ai avut aici acumulare, ai avut aici acumulare, destul de bună la macro. Destul de bună acumulare macro. Aici n-ai cum să vezi 200 moving average din regiunea asta. Dar pe zonele astea de aici, vezi 200 moving average, aici a fost capitularea, linia roșie, 200 moving average pe weekly, media mobilă, ca să o zicem pe română, de 200 de săptămâni. La fel și aici, în octombrie, ne picat din 2100 până în 1500 din nou. La fel și aici, când ai picat din 4000 până în regiunea asta de 2225 din nou, ți-a rezistat 200 moving average. Asta nu înseamnă că nu poți tranzacționa și sub. De exemplu, aici ai tranzacționat 23% sub media de 200, aici ai tranzacționat undeva la 18% sub media de 200. Dacă ai face la fel și aici, ai putea avea un 2000 în 18%, de exemplu, iar un 25% te aduce 9800 pentru ETH și pentru din nou reacumulare, dar ar fi o oportunitate din nou imensă aici pentru long term ETH. Acum, ETH în range-ul ăsta, după care poți să-l observi aici. Bun, poți să-l și muți la nivelul ăsta, plecat din range-ul ăsta superior. Din nou îți vine la o zonă make it or break it aici, iar ai zona asta pe care nu poți să o spargi de aici deloc.
zona asta superioară pentru ETH. Nu sunt fan la nivel de linii de trend. N-am fost niciodată, dar asta ar fi o zonă cât de cât relevantă pentru ETH. Te uiți la VPVR, ar fi zona de 3374. Și 3374 ar putea să se aducă un pic de zâmbet pe față. Dacă ne uităm pe daily la EMA-uri, un pic, 200 de obicei îți dă ceva bounce-uri de aici, cum ți-a dat și range-ul ăsta. Deci da, cred că până miercuri pune un bounce aici, posibil să mai ai ceva incursiuni în range-ul ăsta de jos până atunci, dar ulterior cred că vine bounce-ul aici pentru ETH. Time frame-urile mici, din nou, odată ce a urcat peste 9.21.200, imediat s-a găsit rejectare de aici. Teta se duce la 0, ce să ducă la 0? A mai fost la nivelul ăsta, nu se duce la 0. Dacă ne uităm unde unde 1.57. A mai fost în nivelul ăsta, 1.57. Nu e nimic wow momentan. 200 moving average pentru Teta, e foarte important aici. Zona asta, hop, hop. N-a putut, asta e zona de bull market pentru Teta. Trebuie să urce din nou peste 200 care vine în 2.83 ca să poți să găsești zonele superioare. Bun, nu mă interesează Teta până când nu-l văd din nou în range-urile de sub 1 măcar pentru ceva acumulare. Prețul mediu 1.6. FED chiar se duce la 0, nu te imediat. Toate merg la 0. Să se ducă în 0. Bun, Fetch 0.83. Am să duce la 0, dar mai are un pic. 0.65. Am prețul mediu 0.55. Dacă mai vine aici mai adaug sub nivelul ăsta, dacă nu. N-am retras nimic din Fetch pe rally-ul ăsta de aici, nici măcar high-ul ăsta, nu e nici fel de problemă. Aș mai vrea să mai adaug dacă se poate pe el, în caz că vine înapoi aici în 0.61, 0.55, mai are un pic pare. 200 moving average probabil va da un bounce destul de puternic de aici pentru Fetch, nu mai are mult. Nu mai are mult până la un bounce din regiunea asta. Vedem că în august a fost undeva 0.7 și a făcut bounce imediat după. Foarte aproape de bounce. Foarte aproape de bounce Fetch aici. Nivelul ăsta ar fi interesant. Bun. La mulți ani fericit. Mersi. Apreciez. Starknet face ceva interesant de vrei să-l analizezi? Adică nu cred că face absolut nimic interesant. Nope. 19-20 de cenți urmează. Totuși un volum de capitulare aici ar putea fi cu nou minim sub nivelul ăsta. Da, 20 de cenți pare că e în cărți aici pentru STRK. După ce ți-a avut rally-ul ăsta din zona asta până în 67-78, regiunea de 0.19 ar putea fi în cărți aici pentru STRK. Nu pare că și-a găsit bottom. Când își va găsi bottom, sunt șanse în range-ul ăsta de aici, posibil să stea în lateral câteva luni de zile. Până când e posibil să încerce regiune superioare, da? Trebuie să acaperezi un pic supply în range-urile de jos. Nu prea bine. BIM, ne uităm la super chat-uri imediat. BIM, posibil BIM să mai acumulezi ceva la BIM 0012. Dacă ar veni sub un cent, nivelul ăsta m-ar interesa, 000995 aici pentru BIM. Foarte aproape să retrag ceva aici din BIM. Aveam un target de peste 4 cenți, 4-5 pentru retragere, n-a fost să fie, nu nici fel de problemă. Mai acumulez aici, pare că mulți selleri în range-ul ăsta de jos, probabil bounce un pic sub un cent aici, probabil. Vei vedea un bounce destul de bun de la BIM, probabil înapoi nivelul de 00192 la un moment dat. E ok momentan. Nasol că a picat sub 2. Zona de 2 era foarte importantă pentru trendul bull, pentru BIM. Bun, hai să ne uităm la super chat-uri. Deja e târziu, 2 ore și 20 de minute aici. Bun, hai să ne uităm la activitate. La mulți ani, mersi Cătălin, apreciez. In panic we trust, să se ducă toate la 0, zice Adelin. Hai cu danțul, nu momentan, nu este cazul. La mulți ani, rege, face măcar un 50 de X, much love, depinde ce cumperi și cât ții și ce prețuri medii ai, da? 50X, dă seama ce risc trebuie să te asumi pentru un 50X în ciclul ăsta de piață. În ciclurile precedente era mai ușor.
Salutare, comunitate în UK, am început să scadă prețurile produselor de tip grocery și nu numai, crezi că e vorba de deflație? N-aș zice încă, dacă te referi la UK, dar UK oricum au fost mai pe picioarele lor de când au ieșit în Uniunea Europeană. Deci poate acum în sfârșit se văd cumva rezultatele. Nu ai pus bine live-ul că e Georgescu la realitatea. Ce mai zice Georgescu? A zis că acum să ia lumea de el, că a zis-o pe aia cu Bolivia. Nu știu, are câteva take-uri. Eu înțeleg de ce le are, pentru că odată ce zici ceva în internetul din ziua de azi, imediat te duce în algoritm. Și lui îi place să fie în algoritm. Că zice chestii dubioase, că zice că Bolivia are port, că n-are, că folosește portul din Peru sau de unde naiba îl folosesc ăia, că n-a mai explicat asta. Georgescu, face lucrurile interesant din perspectiva online-ului, deoarece acolo e pentru el, acolo își face publicitate. Zice chestiile într-un mod în care ele să poată să fie discutate, adică și ea să ia de el și ăia să ia apărarea și așa, și ce folos un algoritm. Asta interesează pe el, pe Georgescu, ok? Iar cei care sunt împotriva lui Georgescu mai bine îi fac, știi cum e, la el, de fapt Georgescu, el devine un influencer în momentul de față. Ca să oprești pe cineva de genul ăsta, pur și simplu trebuie să nu-i dai niciun fel de atenție. Cu cât îi mai dai atenție, că a zis XYZ, îl ajuți. Adică cei care sunt împotriva lui și media tradițională, îl ajută mai mult decât îl ajută lui în momentul de față să crească în popularitate. Cu cât se iau mai mult de el, cu cât îl tăvălesc mai mult, cu cât ăștia îl iubesc mai tare pe Georgescu. Bun. La mulți ani frumos și sănătoși, cu multă sănătate. Vedem ce se întâmplă la alegeri în primăvară, dacă or să mai fie. Bun. Am zis că am risc mare pentru că am investit sumă mică. Am băgat la TIA, ARB și SUI. Mâine fac programul la psihiatrie că mă doare neuronul. Păi, ar trebui să stai bine măcar în SUI. Adică nu cred că ai băgat în $4 în SUI. Adică trebuie să te atingi de SUI acolo. Dacă ai băgat sub $1, ești bine. Adică măcar una din 3. Și restul poate să revine și ele pe profit, dacă ai răbdare. Bun. S-ai tratat cu toți banii și acum pe crash semințe. Ok, Paul, n-am înțeles că m-am tratat cu toți banii și acum pe crash semințe. Audius. Nu cred că o să facă mare lucru Audius. Asta e vechi, din 2020 este. Ia să ne uităm la Audius. Da, nu e prea bine, mai ales dacă pică sub 10 cenți. Ai aici un week de închis până în regiunea de 0,06. Probabil ăsta se va tranzacționa sub 10 și va încerca un bottom sub 10. Foarte greu în viitor să mai treacă peste 35-46, nivelul ăsta de aici pentru Audius. Foarte complicat. FET. Ne-am uitat mai devreme la FET, să știi, Ionuț. Ne mai putem uita o dată, dar nu cred că s-a schimbat nimic. Pare că vrea regiunea aia de jos, feci. 0,82 momentan, minus 11, zici că nu mai are groapa SAC. Fund. Regiunea 0,56 până la range-ul de 0,61 aici pentru fetch. Regiunea asta. Wintermute ce face? Vinde în loc să cumpere. Wintermute este un market maker foarte mare care manipulează mereu aceste piețe de cripto și moneda lor preferată a fost FCI până acum. Până că acum pare că nu mai au atât de 0,75, probabil 0,75-0,7 bounce aici pentru fetch. Mai devreme sau mai târziu. Bun, mai departe. La mulți ani, mersi Costi, apreciez. O părere Sol, Link. Nu am văzut nimic din Solana și mă interesează poate Link sau ENA. Deci termen lung, dacă n-ai văzut nimic din Solana și mă interesează poate Link sau ENA. Da, le-am făcut pe amândouă, ne-am uitat. Solana bearish. Hai să ne uităm un pic la Solana dacă tu ai deschis subiectul. Aici. Sol USD, ne uităm imediat. Imediat, 202, da, probabil 182 aici pentru Solana, minus 482, pentru să ține binișor față de restul pieței. Da, capitalizare mai mare să ține mai bine, capitalizări mai mici să ține mai rău. 183, cum să ține ETH? Să ține mai bine Solana? Sau să ține mai bine ETH? Ține mai bine Solana, în continuare. În continuare, Sol, ETH aici. Un pic de bounce, totuși ai avut aici un mega weak în 009. Un pic de bounce, dar
tot un pic sub presiune arată. Da, un pic bearish, probabil sub 190 un pic se va duce Solana. Cel mai probabil, regiunea asta de aici, de 180-182. Iar despre Link, da, aș vrea să mai pice un pic. Solana nu mă interesează, e personal. ENA, da, mă interesează. Despre dominanță, pentru că BTC ne fură sezonul alți și ADR-ul începe cu adevărat bear market, pentru că deja se simte mersi. Pentru alți n-am ieșit niciodată din bear market. Pentru alțurile de utility au rămas în bear market, adică se poate observa zona de jos din OASI, adică vă te uiți la DOT, la Atom, la toate cele, n-ai ieșit din zona de bear market. Nu poți să zici că ai ieșit din zona de bear ca să intri în bear. Ai rămas în bear. Bull a fost pentru Bitcoin, Solana. Nu poți să zici nici că a fost bear pentru ETH. ETH e o zonă cât de cât laterală de recuperare, dacă e să o iei așa, dar neperformantă, adică sub performanța Bitcoin și a celorlalte. Ai avut Solana, ai avut SUI, ai avut meme coin-urile, dar în mare parte a pieței ai rămas în bear market. Adică ce să intri în bear? Dacă te referi la Bitcoin, nu. N-ai cum să intri în bear momentan, pentru că n-ai spart anumite zone. ETH, nu, pentru că nu e sub $2000. SUI, nu, deoarece ești încă în trend ascendent. Dar celelalte, ca să zici că intri în bear, n-ai cum să zici că intri în bear, că era un bear, adică încă e bear. Pentru ele. Marius Ano Frisei, un big like, mersi. Fetch l-am făcut mai devreme. Silicon Valley U, much love, mersi pentru 50 de euro. Zice aici la mulți ani, mersi Silicon Valley, apreciez. Bun. Shiba Inu, cea mai bună investiție. N-am mai făcut nimic Shiba Inu pe ciclul ăsta, au făcut alte memecoinuri. Bun, cam atât. Hai să ne uităm la SUI un pic aici, vedem ce face, cum arată, dacă și-a atins targetul. L-a atins aproape, dar mai are. Dacă te uiți la SUI, zici că mai are un pic aici piața de dat. 3.32, a atins 3.16, probabil un pic sub 3, 2.83, 2.34, ar mai fi niște zone interesante aici dacă te uiți. 21 EMA e foarte important, dacă pierde zona asta poți să vorbești un pic de un început de trend descendent aici, care arăta ceva de genul ăsta pentru SUI. Ok, vedem ce se întâmplă aici. Posibil să mai vând SUI în caz că văd ceva de genul ăla, ce v-am arătat mai devreme. Momentan un pic la suport, dar e posibil să mai împingă un pic mâine, dar bounce-ul vine. Adică bounce-ul probabil va veni aici mai devreme sau mai târziu. Dacă nu din range-ul ăsta, probabil de aici, din 2.8. Posibil 2.8 să fie regiunea aici pentru SUI. Hai să uităm un pic la weekly. Da, pare că mai are un pic de data aici RSI-ul. Ăsta deja, v-am zis aici, cum să cumperi SUI în regiunea asta. M-a întrebat cineva, e bine, ia să cumpăr SUI aici, păi cum să cumperi aici când ăsta ți-a rulat din range-ul ăsta de aici? Dacă ăsta se întoarce acum, unde aș mai cumpăra? Ar fi probabil 1.5 ar fi, sau ar fi 1.05. Regiunea asta de aici, adică 88.6, 78.6. Dacă ar veni în range-ul ăsta de aici, m-ar mai interesa de cumpărat la un macro. Play să-mi reau pozițiile. Dacă vând gen 60-70%, să-mi reau poziția aici, odată ce poate să face un, hai să ștergem, îți face un minim în urcare și încă un minim în urcare la macro, undeva pe aici, prin regiunea asta. Ok? Și atunci din nou îți încearcă un ciclu spre zonele superioare aici. Aici ar fi riscul bun, adică riscul ar fi bun. Aici risc în continuare mare, nu m-aș apropia de așa ceva. La nivel de swing-uri, da, la nivel de swing ai un pic sub 3, ai 2.9, 2.8, regiunea asta de aici și mai ai nivelul de 2.26, 2.3. A dat Ace aici un 250 de RON. La mulți ani de mâine aprind lumânări pentru altcoins. Diamond Hands, Tia, ce mi-ai făcut? De aia 250 mai bine băgai în Tia. Mersi, mersi Ace, Ștefan. Mersi, bun. De robo, așa este, pe bursă ce acumulezi? Imediat ne uităm și pe bursă. O să fac oricum video separat și pentru asta. Trader, caut de muncă la curățenie și spăla vase de început. Gata, mă, trecem la cratiță. O fi rău? Asta zic. Mexican peso falls more than 2%. Pică toate monedele. Cum poate să fie asta bearish? Zi tu, pentru Bitcoin, când pică toate monedele. Și pentru cripto. E bearish deloc. Când pică toate monedele naționale. Le distruge Trump pe toate. Trade war se transformă în currency war. Bun. Văd aici SEI, că zice cineva. SEI.
pe Coinbase. Sei, da. Sei s-a întors. Sei în zona în care te-ar interesa. Acum, în sfârșit. Am zis 25 de cenți. 25, acum mai 26. Apoi ar mai fi 22 și 17. Atâta pentru Sei. Nimic altceva. Ești din nou într-o zonă cât de bottom aici, în care putea avea o reacție destul de bună în următoarele zile. Sau chiar luna asta, o reacție bună după 10 în materie de trade. Bun, TIA moare. Is going to zero. Aici, 2.34. E ăsta momentul 2022 Solana? Încă nu. Poate să fie? Poate să urmeze. Poate să urmeze. Până și Trump urcă un pic aici, dar a atins și 20, nu? Sub 20 un pic, n-am fost atent. Că m-a răpus răceala un pic. Da, v-am zis că sub 20 probabil va încerca un bounce de aici. M-aș atinge? Nu neapărat. Nu neapărat, vreau să văd ce se întâmplă în range-ul ăsta de aici, dar e posibil să mai ai ceva lipsă de lichiditate până în regiunea de 10-12. Dar la un moment dat va pune un bounce mare ăsta. De nicăieri. Un bounce probabil foarte, foarte mare. Dar e foarte greu. Cu cât pică sub 20, riscul e din ce în ce mai mic, mai ales între 20 și 10 pe Trump. Mulți au cumpărat aici. Mersi. Din nou ați intrat în exit liquidity pump. Aici. În market making-ul de pe Binance, Bybit și restul. ARB l-am făcut mai devreme. Ne-am uitat la ARB. Din nou în aceea zonă de jos. M-ar mai interesa, poate să acumulezi ceva. Probabil mâine dimineață. Vedem ce se deschide la bursă. Vedem ce se întâmplă mâine dimineață. Sub 40, sub 50 ar fi 47 de cenți. 44 aș mai acumula ceva aici. Cu toate că n-am prețul mediu prea mare pe el. Bun, ce mai ziceți aici pe chat? Până mai pot să mai respir. Până mai pot să mai respir. Hai și cu piețele tradiționale. Să vedem ce se întâmplă aici. Dacă mergem un pic pe Forex, că am înțeles că e măcel aici pe Forex. Ia stai să ne uităm. DXY-ul l-avem la 108. Market closed aici. Vedem mâine. Probabil ăsta face shoot undeva aici. Din nou în regiunile astea superioare. Cel mai probabil. Ia stai așa. 2 secunde. Bun. Da, e închis momentan DXY. Se deschide în câteva ore și vedem ce se întâmplă după, dar am văzut că e un pic măcel pe partea asta, deci asta înseamnă partea de currency-uri. Asta înseamnă mare parte că n-am terminat încă dump-ul. Cel puțin asta ți arată momentan. Vedem mâine la deschiderea de burse ce va fi. Bun, vedem ce se întâmplă și cu bonds mâine. Bonds, vedem la bonds, probabil o face shoot up, stai așa că nu e aici. Bun, US 10 ne interesează. Probabil vom avea din nou shoot up aici pe bonds, deoarece va fi panică, vedem. Probabil în regiunea asta de 4,67. Acum, dacă vedem aici picași pe bonds, aici ar fi interesant. Dacă vedem mâine o panică aici, ca oamenii să mute în bonds. Vedem. Acum mai mult se mută în aur decât în bonds. Vedem aurul mâine ce va face. Aici. Hai să ne uităm un pic pe bursă. Ia să vedem. Hai să vedem bursa. Unde e? Unde e? Aproximez un minus 3,5% pe bursă mâine. Adică aproximez un minus 3,5%. După ce am văzut Bitcoin și cripto, probabil va fi măcel mâine pe bursă. Ce așteptări avem pe bursă mâine? Cel mai probabil aici 5.968 până în regiunea de 5.961. Care cât ar duce de aici? Ia să vedem. Aici ar zice, nu, da, ar zice că mai repede undeva spre 5.800 mâine. 5.800 în cărți mâine, undeva pe aici. Undeva pe aici, prin zona asta. M-am pus linia galbenă. Pe aici probabil vedem. Iar Nasdaq-ul poate un 4% mâine. Ar putea fi, poate un 4-5 pe Nasdaq, deoarece tech-ul probabil se va vinde și mai mult aici. După o închidere nu prea bună vineri, dacă observi aici pe regiunea asta. Ar putea să vezi eu un crash mai mare aici pe Nasdaq. Vedem, poate mai fac și un update video mâine separat, dar un 4% te aduce 20.700-20.600. Mâine la 4:30 se deschid bursele. Pică mâine și bursa, pică și cripto, e gol la 5. Nu, păi cripto deja a picat dinainte. Cripto nu se oprește niciodată, deci s-a făcut deja priced in. Adică
Crypto a aproximat că bursa mâine va face pe ea și a făcut dinainte, știi? Adică a zis, bă, știm foarte bine că mâine bursa va lua o corecție masivă aici, se va duce în regiunile de jos. Și atunci noi corectăm înainte, nu e niciun fel de problemă, că noi suntem deschiși de data asta. ETH înapoi la 900, ar fi un vis umed, nu cred că l-ai vrea neapărat înapoi la 900. Ar fi un vis umed, dar nu cred că l-ai vrea, deoarece ar sparge o structură masivă aici pentru ETH. Sub regiunea de 2000, să se întoarcă aici. Ar sparge o structură destul de mare aici. Să facă asta, gen. Să facă asta, adică un dublu bottom macro. Sau să facă asta pe urmă. N-ai vrea. N-ai vrea neapărat. Bine, cei cu capital mai mic îți dai seama că ar vrea asta. Dar cei deja investiți n-ar vrea la 1900 aici. ETH la 500. ETH la 0 mai bine îl ducem. Ce zici de rune? Da, probleme pe rune. Și Axelar o să mai acumulez, apropo, bine că m-ați amintit. 1.13. Pare că a făcut un bounce aici pe daily. A venit în regiunea asta. Pare că are ceva lichiditate. Îmi cumperi ceva ca rune aici, îți asumi un risc destul de mare. Dacă nu cumva, dacă nu-și mai revine. Adică nivelul ăsta, îți asumi riscul aici pe rune. Dar aici ar fi nivelul de 97, ar fi nivelul de 48 pentru rune. Bun. Nu cred că face bounce bursa mâine. Mulți o să shorteze, probabil o să facă bounce după deschidere. Adică da, e posibil să facă bounce la închidere. E posibil și să execute multe poziții de short. Etena 59 de cenți, hai cu ea acasă. Hai cu ea acasă, 05043 aici. Ar fi relevant. Benjamin Cohen zicea mereu că ajunge la 1K, adică la 1K. Da, să ajungă, dacă ajunge la 1K, ajunge, dar nu pot să fiu, adică alea sunt fantasme, adică, în materie de trading, dacă zici că ETH ajunge la 1K. Fantasme, adică. Poate să-ți iasă, poate să nu. Cum nu i-a ieșit aici, de exemplu, când în regiunea asta de aici zicea că se întoarce și face 750 sau se întoarce la 1000 și s-a dus în 4000. Da, complicat. Lui iese mai mult pe partea de dominanță, la nivel de preț, gen pe USD, nu prea a ieșit mai niciodată, poți să iei istoria. La materie de dominanță și la ETH BTC i-a ieșit, da. Adică dăm cezarului ce al cezarului. I-a ieșit aici ETH BTC nivelul ăsta. Destul de bine. Cu toate că acum a devenit bullish pe ETH BTC, dar nu cred că e încă. Cred că mai are un pic de flash aici înainte de. Adică e un pic de vreme, cred că, în continuare. ETHD pare că mai are un pic. Pare că ăsta e graficul interesant, mai interesant decât ETH. BTC ar fi ETHD, care ar fi undeva la 10, un pic sub 10. Probabil capitularea pentru alți va fi aici, cu ETH sub 10. Dominanță. Și atunci vom vedea o remontada. Bun. Da, nu pot să iau în serios targeturi de 1000 pe ETH. Adică pot să iasă, adică, dar astea sunt, știi, fantasme. De exemplu, când era Bitcoin aici, ziceai că se duce, când era Bitcoin, nu știu, să ne uităm la Bitcoin. La 30.000, ziceai că se duce la 15 sau la 10, sau când era Bitcoin la 15.000, ziceai că se duce la 3. Adică astea nu pot să le iau în serios la nivel de analiză. Ce pot să iau în serios e chestiile bune pe care le zice. La nivel de dominanță, dar și alte lucruri bune la nivel de ETH și USD, dar nu cred că a zis la 1000, a zis că e posibilitatea în caz că nu știu ce. Dacă ETH se duce la 1000, vine recesiunea și atunci poți să faci caz. 1500, 1000, dar numai în cazul ăla, adică în caz de recesiune globală mare, da, se duce la 1000, la 700, la 900, rămâne de văzut. Da, aia e Black Swan, adică dacă te bazezi pe un Black Swan, e posibil să rămâi pe din afară, cum au rămas mulți în trecut. Nu mai pot să mai respir, domnilor, domnișoarelor și doamnelor. Cred că e suficient pentru astăzi. Bitcoin 97, dacă mai stăm aici mult pe live, cred că se duce la 0. Ia să vedem. 975. ETH pare că s-a blocat, nu se mai mișcă. Au oprit ETH-ul? S-a oprit ETH-ul. Nu mai 2947, pare că nu mai face nimic. Uite, aici mai mișcă un pic, 2950. Pare că ETH-ul nu mai are sevă, adică de unde să dea.
Pare că zice, bă, ia, gata, mă, ce facem aici? Vindem până la 0. BTC-ul mare de dat. Mare de dat un pic. Vedem bounce-ul. Bounce-ul o să fie interesant, deoarece o să vedem unde se duce lichiditatea. Terminarea războiului să fie cheia. Vedem dacă se termină și când se termină. Acum Trump mută interesant, dar momentan o să fie durere pentru țara lui în prima fază. Și apoi vedem. Wow, EDH BTC face bounce pe 30 de minute. Doamne, am trăit să o văd și pe asta. Din 2020 până 2025 a fost degeaba în piață. Majoritatea nu a făcut nimic cu alții. Cosmin, nu era bine să nu fi deloc? Asta zic, nu? Era bine să vii acum să zici, gata, mă, compar acum. Ce bine era, dacă știai, după ce ai văzut, îți dai seama că este excelent. Dar îți mai dau una, puteai în ăștia 3-4 ani de zile cu sume mici să acumulezi cât n-a acumulat nimeni care venea acum să-și asume riscul să cumpere de toți banii aia pe care puteai tu să-i cumpere acum și acum stăteai liniștit. Dar cel mai probabil ai băgat tot în 2022, 2023 sau 2024 și acum nu mai ai lichiditate să mai bagi. Dar odată ce vezi rezultatul, zici, Doamne, dacă aș fi făcut, dacă aș fi dres, dacă. Așa s-a derulat situația. 2022-2025, absolut nimic pe unele altcoinuri. ETH din bottom, dacă luai 1000, 1500 sau chiar 2000, tot erai boss. Dacă luai SUI, dacă luai Solana, adică oportunități au fost. Că n-au fost pe alea pe care le-ai acumulat tu. Asta este o altă poveste, dintr-o altă zonă. Bun. Nu ai zis nimic. Cum? Am analizat agenții AI. Mulți încă nu sunt la zonele de care mă interesează încă, dar posibil să vină săptămâna viitoare. Dar mulți dintre ei ați văzut unde sunt. Sunt în zona de Wall Street Cheat, în zona aia de denial. Probabil vor mai corecta foarte, foarte puternic, chiar după bounce-uri. Vei vedea bounce-uri de 50%, 60% și apoi corecții iarăși. Sunt și buni de shortat aia unii dintre ei. Am fost aici, am luat ETH la 1000. Na, uite, vezi? Deci da, e vorba de, na, dacă stai din 2022, ai avut Bitcoin la 15.000, ai avut ETH la 1000, ai avut Solana la 10, ai avut multe. Acum dacă tu le-ai dat la o parte pe alea și ai luat Polkadot și ai luat nu știu ce, alte criptomonede, pe alea le-ai luat. Mergi mai departe și vezi ce faci cu ele. Nu zic că e rău, dar trebuie să înțelegi distanța. Bursa americană n-a mai făcut all-time high și putem să ne uităm pe bursă ca să înțelegeți ce se poate întâmpla în piețele financiare și chiar pe bursă, nu pe cripto. 13 ani. Bun, și aia a fost un caz. Am mai făcut toată 25 de ani. Noi am mai vorbit de asta cu 2 ani, cred că, un an jumate, 2. De faptul că bursa americană a stat în lateral și aici ne referim la S&P. 13 ani. Dacă ne uităm aici, imediat vă arăt, ca să nu zici că le scot eu din flori. Bun. Tot com bubble aici, ok? Hai să vedem. Anii 2000, .com bubble, 2000. 2007, când a făcut un pic all-time high, nici nu putem să-l numim all-time high aici, de la 7 ani distanță, 7 ani în care n-am mai pupat all-time high. 7 ani. Deci nu 3, nu 4, 7. 7 ani în care dacă băgai în S&P 500 erai pe minus aici. 7 ani de zile dacă băgai aici. 7 ani, ok? 7 ani ziceai, bă, ce bine era să nu fi cumpărat deloc. Deci din 2000 până în 2003, 3 ani de zile, ăsta tot a picat. Deci oriunde ai fi cumpărat 3 ani de zile, ai fi fost pe minus. Oriunde. Oriunde 3 ani de zile erai pe minus, da? Bun, apoi ți-a făcut un bounce, ți-a mai făcut un bounce aici, dacă mai cumpărai, mai făceai ceva, dar după ăștia 3 ani de zile nu prea să mai ardea de cumpărat. S-a întors aici și în 1500, aici dai petrecere macro, dar nu te-a lăsat, îți dai seama, pentru că nu putea să te lase. Odată ce ți-ai construit poziția pe durata asta, n-avea cum să te lase. S-a dus din 1564, te-a spart acest minim de aici, ți-a spart acest minim de aici creat în 2002. Deci la distanță de 5 ani de zile ți-a venit de aici din bottom, ți-a venit în top, iar în bottom ți-a venit un fake out sub bottom în regiunea asta de aici și apoi din 2008 cât? Peste 10 ani de zile up only. Asta durere, tată. Cât credeți că au vândut aici? Oh, da. Oh, da. Oh, da. Și apoi 10 ani de zile up only. 10 ani, adică 10 ani de zile up only aici.
După ce a stat 13 ani fără aproape all-time high. Până în 2000, cât a fost? Ia să vedem. 2013. În 2013, în sfârșit, ai spart ca lumea all-time high și te-ai dus mai sus. De aici. Deci da, piețele pot rămâne iraționale o perioadă mult mai lungă decât crezi. Ok? Asta nu înseamnă că trebuie să give up aici, deoarece lucrurile se pot rebalansa. Numai că nu poți să ducă pe oricine în spate, știi? Uite aici, aici s-a poziționat bine aici. Băieții, aici i-a scos, a dus mai departe. Aici la fel, dacă te uiți. Piețele au tendința să scape de amatori prin chestii de genul ăsta. Dacă te uiți aici, la fel, 2018 s-a urcat aici 3373, un nou bottom sub regiunea asta 2366 ți-a făcut unul 2212, s-a terminat COVID crash up only din 2020 până în 2021, un an și în continuare aici, deci 5 ani de zile de up only, dacă e să o iei așa. Bitcoin, poți să te uiți, sau altele, adică piețele au tendințe de genul ăsta, dacă te uiți la Bitcoin. În cripto se mișcă lucrurile un pic mai rapid câteodată, da? Da, are și cripto perioadele ei. Dacă te uiți aici la Bitcoin, la fel, destul de similar, regiunea asta, bam, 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 aici gata, mergem la stele, hopa, a scăpat de turiști. A scăpat de turiști, după ce a scăpat de turiști, bam, din nou aici, regiunea asta, da? Bun. Aici, bam, crash, în regiunea asta 17.000, opa, ne revenim, a scăpat de turiști, 15.000, s-a dus aici, a mai scăpat doar de turiști, 19.000 în regiunea asta, s-a dus. Ok, bun, așa aici din nou a mai scăpat de câțiva turiști în regiunea și s-a dus din nou. Și piețele fac întotdeauna lucrurile dificile pentru retail, ok? Pentru ca retail-ul să vândă, pentru că retail-ul nu are răbdarea necesară, ok, pentru asta. Acum, dacă îți face aici, dacă vrea ETH să scapă de turiști, da, aceasta, cum a zis Cohen, să duce aici, scapă de turiști, bam, să duce mai departe, da, a tot scăpat aici de turiști, adică dacă te uiți, bam, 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 mai face 2000, poate scapă aici, e suficient, rămâne de văzut, sau poate rămâne aici, mai stă în lateral o perioadă. Turiștii n-au voie să facă bani din piețele financiare, asta ca să fie clar. Pentru că dacă ar face, n-ar mai fi o piață care ar fi profitabilă de tranzacționat. Dacă ar face bani, toată lumea din ea. Că nu se poate și nu merge așa. Ciprian, mersi pentru 49,99. Deci, pentru cei care se plâng că țin din 2021 până 2025 și că ar fi fost mai bine să nu investească în altcoinuri, păi riscul, nu? Asta zic. De ce n-ai pus și Ether și un Bitcoin și altcoinuri? Adică să ai din toate, știi? Să ai, vezi care, și ceva acțiuni și atunci vezi lucrurile un pic mai bine, un pic mai echilibrat. Bun. Se mai scapă de ei. Mereu e așa. Mereu e așa. Foarte greu să ajungi în zonele alea superioare cu toți în cărica ta. N-ai cum. N-ai cum. Dar îți dai seama, când o să ajungeți acolo, în zonele alea în care o să vedeți ETH 7000, 10.000, o să vedeți unele altcoinuri care să performeze bine, cum ați văzut și Solana, desigur, atunci o să știți că n-a fost noroc. Adică cei care o să ajungă până în regiunile alea superioare și să facă profit și o să vadă profit, o să vadă că n-a fost absolut deloc noroc. Absolut deloc. Adică și o să toată lumea, desigur o să zică că a fost noroc, n-a fost niciun fel de noroc. Pentru că ai văzut de câte ori vrea să te scutere piața să scape de tine, de fiecare dată. Riscul, da, riscul trebuie să-l înțelegi, nu înseamnă că nu trebuie să-ți asumi un risc. Mulți zic, mamă, dacă am făcut greșeala asta acum, nu o să mai mi-asum risc niciodată sau o să mi-asum risc, nu știu, super minim. Nu neapărat, trebuie doar să-l înțelegi, să înțelegi ție. Riscul trebuie să-ți asumi o parte din risc în piețe. Dacă n-ai măcar un pic de risc sau dacă n-ai măcar un portofoliu care să-ți asigure și un pic de risc acolo, nu poți să duci anumite gain-uri mai sus. Da? Dacă ai doar risc, atunci e o problemă, deoarece ai swing-uri mari câteodată pe cripto. Când ai altcoinurile care nu fac nimic, foarte complicat să stai din punct de vedere mental ok. Nu crezi că Dotatom o să crească ca XRP? Da, e probabil, dar momentan nu, adică în continuare o probabilitate bună pentru asta, dar trebuie să creadă cât mai puțin că o să se întâmple asta, ca să se întâmple relevant o urcare. Bun. Am Illuvium cu $50 media, o părere. Nu știu, $50? Cât e acum?
Acum ai 24. Ia să vedem. Ți-a pierdut toate zonele de suport, adică ți-a pierdut 38, care era o zonă macro. A fost 142 în martie 2024. Unde ai intrat? Adică unde? Hai să ai 50. 50 aici. Ai intrat în regiunile astea? 50 sau unde exact? Nu pare. Ăsta cel mai probabil va face așa, adică va merge undeva spre zona de 20. Aici, probabil 20 va pune bounce. Și va încerca ceva de genul ăsta. Aici poate să-ți dea o șansă să se ducă 37-50 încă o dată. Dar e foarte greu pentru ăsta să mai aibă performanță odată ce ți-a picat și ți-a spart o zonă foarte, foarte importantă. Dacă ăsta e fake out, poate îl vezi să recupereze regiunea asta și apoi să-ți facă un grind peste range-ul ăsta. Și atunci să-ți dea o speranță. Dar nu, eu nu aș ține așa ceva. Dacă ăsta revine aici, sell. Adică proporție bună, e asta își face. Bun. Dash e mort din 2019-18. Adică nu cred că e mort de azi de mâine. În continuare Bitcoin pică. În continuare pică. Cred că trebuie să oprim live-ul ca să nu mai pice. Pică din nou la nivelurile de 96.000 de aici. 96.1, 96.2. Dominanța ce face? Își revine. Aici ETH nu se mai ține. 2943. Ba, ține un pic mai bine decât dump-ul precedent. Dar pare că nu atât de bine. Ondo. Hai să uităm la Ondo. Bun, Ondo. 1.23. 1.23 pentru Ondo. Mare rejectare din 1.62. N-a putut peste 1.62 până la urmă. Asta era regiunea de bull, dacă mai țineți minte. 1.62. Range-uri ar fi asta. 82 de cenți. Rămâne asta. Relevant. 82 de cenți aici pentru Ondo. Momentan nu arată prea bine. Probabil va încerca să spargă nivelul ăsta. 82 de cenți. 82 de cenți și vedem după. Bun. Altceva? Ce ar mai fi? Ce ar mai fi? Bun. Așa arată dolarul canadian. Bine, market closed, dar așa arată. Probabil se va duce erect de Baby Angeli. Care ar fi un target aici? Probabil 0.61. Păi asta cum poate să arate rău asta pentru cripto și pentru Bitcoin? Currency-urile care merg spre 0. Cum ar arăta rău? Adică n-arată rău deloc, adică pentru BTC e perfect, dar și pentru cea de criptomonedă trebuie să fie povestea perfectă în momentul de față. Numai că e prea mare frică în momentul ăsta. Dacă aceste monede naționale fac implozie, să vezi atunci. Așa arată CAD-USD aici. Îți dăm peso. Bun, MXN imediat. Bun, cam așa arată Mexican Peso, dar probabil o să ducă mult mai jos. Probabil o să-l vedem 0.42 aici, Mexican Peso. Vedem mâine. Mâine o zi interesantă. Mâine o zi foarte interesantă aici. Bun. Cu MPC ce mai faci? Am mai reacumulat și îl țin momentan. Dacă mai pică mai adaug, că trebuie să-mi scad prețul mediu la el. Dar momentan nimic. Pare că încearcă aici să țină un bottom în nivelul de 0.46 aici. Bun. Cam atât pe el. AXL da, și mai acumula. Nu rune, ci AXL mă interesează în continuare. 0.43. Stai să vedem care era graficul. Bun, da, din nou a intrat într-o zonă interesantă. Ar fi bunul 0.37, dar nici aici nu mi se pare rău. Posibil să mai marc o poziție aici în axelar, în nivelul ăsta 0.37-0.43. Probabil mai vine o poziție în curând. E portofoliul de risc ăsta. Deci nu o să aibă un impact mare pe partea de cash când o să iau o poziție în el. Dar din nou, e într-un nivel cât de cât bun aici. N-a putut să ține nivelul 0.77. Aici era take profit 1 în 1.3. N-a putut să atingă zona asta de 1.3. E ok. Mai adaug aici un pic în nivelul ăsta. Din nou un nivel destul de bun. 0.45-0.37 pentru axelar. Nivel decent. Bun.
Bun. Bitcoin 96 de chea închide live-ul, gata, îl închidem imediat și să vedem ce bounce face pe durata nopții, direct în 92.000 pe durata nopții și vedem ce mai rămâne după noaptea asta. Vedem dacă mai rămâne piața de cripto după noaptea asta, desigur glumesc că o să rămână, dar probabil va rămâne cu probabil ceva încercări în nivelul ăsta de aici până mâine și ceva probabil bounce după. Ok, până miercuri vedem un bounce destul de mare de la cripto. Și desigur o să avem live. Apropo, Trump vrea să pună tarife și Uniunii Europene, deci o să fie o lună interesantă până când vedem ce se întâmplă cu tarifele. Vedem și celelalte țări ce se mai gândesc să mai facă. E o mișcare geopolitică din nou interesantă. Am zis dacă Canada ar fi foarte deșteaptă, ar da join la Uniunea Europeană și ar face alianță cu Uniunea Europeană sau ceva, măcar ceva pe zona asta, cumva să contraatace tot valul ăsta pe care l-a început Trump momentan. Bun, cam atât, ne auzim miercuri. Stați pe zonele de prețuri medii, să le trageți în jos, cel puțin asta o să fac eu în perioada viitoare. Vedem ce se întâmplă până miercuri și până vineri. O să vină probabil un video săptămâna viitoare pe acțiuni și probabil pe partea de, posibil chiar mâine, pe partea asta de tarife, o să le mai explic o dată. Ce se întâmplă cu bursa la deschidere. Și vedem ce se întâmplă după 7-10, zic eu că avem o șansă destul de bună de un bottom până în zona de 7-10 și niște bounce-uri destul de bune mergând spre jumatea lui februarie, finalul lui februarie și chiar martie. Din punctul meu de vedere, faptul că aceste monede canadiană, mexicană și toate astea pică, mi se pare destul de bullish pentru crypto overall, okay? Și pentru adopția overall la cripto, dar și Bitcoin mai ales și poate și alte criptomonede. Ok, TIA am făcut mai devreme, sub 3 vorbim de TIA pentru o nouă reacumulare, până atunci nu mă interesează ce face între timp TIA. Cam atât, stay safe-ul, mă sper să treacă și răceala și corecția, că au venit în același timp. Mâine este ziua mea, deja am făcut aici o mică celebrare cu ceva șaturi de ghimbir. Stăm pe poziții, nu sunt stresat în materie de piață, cred că ne vom reveni din zona asta de aici destul de puternic, mai ales în următoarele luni, dar sunt și poziționat decent pentru a putea duce în spate în caz că acest dump continuă, să zicem, în perioada viitoare și vedem, nu știu, ETH sub 2500 sau la 2000 sau ceva extraordinar venit din partea asta de tarife cumulat cu o posibilă recesiune și alte chestii. Sunt pregătiți și pentru partea respectivă. Nimeni și nimic nu o să mă poată face să plec din spațiul de cripto și din investițiile în cripto. În niciun caz anul ăsta și în niciun caz probabil până în a doua jumătate a lui 2026. Stay safe, much love. Welcome. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la cap. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.